Azi vorbim despre dans. Me escucha mucho, te escucho. Eu când colaboram cu anumiți artiști, îmi punea dansatorii să le care bagajele. Ai agățat vreodată dansând, Paul? Tot timpul. Cum vezi un copil dacă e inclinat spre dans? Păi, în primul rând, trebuie să fac orele de sport la școală. Se mai fac? Trebuie să le fac. Vârstă minimă? 4 ani. Băi, dacă ai fost un fotbalist excepțional, rupi ca antrenor. Este o prostie. Te ador. Te ador, ești pe sufletul meu. Totdeauna a fost asta, să nu vadă. Cum ai făcut aia? Păi cum cânti acolo? Să nu-i zic că... Dezastru mult pe internet, multă bla bla bla, Da. și fapte puține. Nu-i arăt lui ăla, că mi-a jobul. Când ești în spatele tastaturii, ai țâțe. Poți să transmit un mesaj? Cretini. Zi-mi ce înseamnă să dansezi în România. Calul bun se vinde din graj, nu te duci cu el la târg. Dacă vrei cu adevărat să perseverezi și să fii bun, trebuie să muncești. Dacă nu ai ritm și nu dansezi bine, nu faci sex bine. Este foarte adevărat. Pe cuvântul meu de onoare. Păi dacă mă cer cu nevastă mea, știi ceva? Zic așa, trage în linie battle. Vreau să fac dans, vreau într-o lună să sparg, vreau să mă duc să dansez cu ăla sau ăla, vreau să cânt și să fac bani poimine, să apar la televizor. Sunt foarte mulți care poartă Nike pe ei. Ține minte ce zic acum. Și nu-l merită pe când ea nu-l poartă. Și ea îți ridică steagul sus. Dragii mei, bună ziua, bine v-am găsit la un nou episod din Backstage Talks. Dacă până acum erați obișnuiți să vorbim despre muzică, că am vorbit și cu Ilona, de fapt, despre actorie puțin. Azi vorbim despre dans. Salut, Paul. Salutare, Florin. Salut, Paul. Cine ești tu, Paul? Eu sunt Paul Gheorghe, bineînțeles, sunt gălățean ca și tine și în același timp jurat și jurat de elită la nivel mondial în primii 5. Dansezi? Am dansat, încă dansez, dar sunt antrenor. Adică nu mai fac de performanță, ca să fiu sincer, dar sunt antrenor și în același timp jurizez pe aia care trebuie să danseze bine. Zi-mi ce înseamnă să dansezi în România. Cum e domeniul ăsta la noi? În muzică toți zic încă, cred, de la părinți până la prieteni, ia și tu o meserie, că din muzică nu poți să trăiești. Ok. Deci să începem cu varianta scurtă sau cea lungă? Lungă. Bun, păi în primul rând hai să spunem așa. Dacă vorbim de anii 2007, era greu. Dacă vorbim de anii 2025, este foarte ușor, dar depinde ce vrei. Că sunt 3 nișe. De exemplu, breaking-ul acum este recunoscut ca sport olimpic. Da, de curând, adică de un an, 2, nu? De un an. El e recunoscut mai de mult, dar a fost olimpiada, a fost integrat în cadrul olimpiadei. Și atunci, dacă vorbim despre latura asta, este ca și cum te duce la kayak-canoe sau la gimnastică sau alte lucruri de gen. Deci te antrenezi exact ca pentru orice alt sport. 2. Pentru ceea ce înseamnă trupe, Hip Hop International. Olimpiada propriu-zisă nu e recunoscut de Jocurile Olimpice, dar este olimpiada de hip-hop la ceea ce înseamnă crew-uri, trupe. Și după care vine partea artistică, unde aici este cea mai mare, din punctul meu de vedere, realitatea dansului. Adică să dansezi pentru artiști. Să dansezi pentru artiști, da. Unde este, de fapt, ca să-i spun eu așa cu ghilimele de rigoare, un lucru bun, dar mai mult fake. Așa. Și comerț. De ce? Comerț, exact. Pentru că se face aici se face un amalgam foarte mare. Pentru că nu se face diferența. Ce înseamnă să fii dansator profesionist, ce înseamnă să fii dansator pentru artiști și ce înseamnă să fii studio dancer. Ce înseamnă să fii dansator profesionist? Dansatorul profesionist, în primul rând, este cel care reprezintă România peste hotare și ridică steagul sus, exact ca Popovici. Ok, deci exact ca în orice alt sport. Exact, pentru că până la urmă, cum poți să spui, de exemplu, că ești fotbalist profesionist? Dacă te duci joci în curtea școlii sau joci cu 2 prieteni, că sunt ei mai cunoscuți din cartier, tu poți să spui în momentul respectiv că ești fotbalist profesionist? Dacă n-ai o identitate, n-ai nimic. Ai rupt, țiglina 2. Și cum ajungi dansator profesionist la noi în țară? În primul și în primul rând trebuie să vezi la ce academie sau club te duci. Da. Caută istoricul. Sunt acreditate? Avem acreditate? Sunt foarte multe în cadrul Federației Române de Dans Sportiv. Da. Și în același timp trebuie să vezi cei care îți predau dacă sunt ei acreditați. Pentru că sunt foarte mulți coregrafi, că aici vine toată această poveste, în care în momentul respectiv... Am o oră. Să știu. Gata. Deci dai repede înainte, scap de virgule. Dacă nu faci un lucru, nu te duci într-un mediu sănătos ca să înveți, doar ești un executant. Dar e o diferență, pentru că un dansator profesionist înseamnă să cunoască cultura.
Da. Adică trebuie să știi de ce dansezi, care e istoria dansului, să știi stiluri, Exact. să îți alegi un stil, Ce te reprezintă? ce te reprezinte. Tu ai făcut la început, cum ai început? Eu personal am început din discoteca VIP 2000, la noi în Galați. Oh, Când salutare rupeam, era Gălățeni! Da, Mamă, nu, VIP 2000. 2000, da, mă duceam la La balul Casa de de Boboci. Cultură. Nu, la Nu. Țiglina 1. În Țiglina 1. În Țiglina 1. Și mă duceam la noi pe faleză și am văzut la un moment dat pe faleză niște băieți care se învârteau, cum știam noi, nu? breakdance. Oh, acum vorbim Tu ești născut în 82. 82, da, undeva prin 95, cred, Ok. așa 6, cam așa. Nu, mint, nu, undeva prin 2000, cred. Nu, deci aveai 2000, da. 18 ani? Aveam, da, cam așa, Acolo. dar mai devreme, nu mai știu Așa. exact. Uite că e ciudat acum îmi dau seama și filmez documentarul. Dar faza care este, când i-am văzut și am văzut că ei se învârteau în cap, am zis, wow. Bă, deci a fost așa ca o săgeată. Văzuse și undeva până atunci? Niciodată. Că noi nu vedeam filme americane. Bine, era trecut de 90, dar tot nu vedeai. Nu, niciodată n-am văzut. Acolo am văzut prima oară, după care când m-am dus în VIP, Da? am văzut că au apărut la un moment dat, se făceau cypher-urile, nu știam ce să le, cercurile respective, știi? Așa. Și veneau dansatorii care plecau prin Japonia, care erau breakeri. Avea Galațiu la momentul respectiv. Ok. Mamă, și când am văzut că ea fac și mai mult, m-am îndrăgostit atât de tare încât m-am dus și am stat acolo la faleză până au apărut băieții aia. Ok. Și în momentul în care au apărut băieții aia, am zis, am stat acolo până m-a invitat unul. Ce vii să dansezi tu, da, și din momentul ăla gata, s-a terminat. Mamă, Și deci așa am erau deja în Galați. Se Da, știa erau, de... erau. Erau, păi mi-amintesc că era Gelu Baciu, nu știu dacă știi, care era Casa de Cultură a Studenților, care scotea foarte mult Fantazio sau ceva de genul Da, ăsta. da, se da, numea, da, ei da, erau, da. Reprezentau România la momentul respectiv cum se dansa Mhm. pe plan național, la concursurile naționale peste tot, știi? N-avem liceu de dans, nu? Ba da, noi aveam liceu de arte. La liceu de arte se La face. liceu de arte Cu se clean. făcea, dar nu se făcea la trasa de street. Ok. Și după asta am început să fac research-uri. Și am început să apară music instructor, flying steps și tot ce Mhm. era. Și derulam caseta ca să văd cum fac mișcare. Ma. Și mi-a rupt picioarele în garaj. Garajul era așa. Ai învățat singur. Da, pe cartoane. Am văzut că n-aveam cum altfel. Cu ei acolo la ce știam, Ce, că era spuneai sus de video? Puneam și pe încercai să video imiți? și dădeam pe video. Ții minte cum era video cu butoane, da? Da, normal. Și dădeam acolo. Și dădeam până se strica banda, după care o rupeam cu scoci ca putem să vedem și nu înțelegeam mișcarea. Și până ne dădeam seama, îți dai seama, ne rupeam capul noi. De ce scrie pe șapca ta Trouble? Pentru că în momentul în care m-am mutat în Galați, după ce am avut colaborare artistică cu Doru Strâmbeanu și Azi 20 și Sweet Kiss, la Dolido. De la în spatele Doli! Mamă, zici Da, da. niște nume, te întrezesc amintiri. Serios, da. Dolido. Da, exact. Când am venit, am reușit să intru puțin în circuitul showbiz-ului, că dansam atunci pentru trupele pe care Doru Strâmbeanu le făcea la momentul respectiv. Și am cunoscut așa câțiva oameni și m-am mutat în București. În București, când m-am mutat direct ca și merchandiser la Rostar să vând biscuiți. Bombă. Dar Fix pe cred- dans. Dar dacă o să zic ceva, o să caz pe spate. Cântam. Aveam trupă de cântat, Nu. SMS se numea, pe cuvântul meu. Cum se chema? SMS. SMS. Short. Rupeam. Așa. Aveam, cântam. Bine, autotune-ul făcea foarte multe, nu? Sau Melodai, nu știi? Deci cum ai ajuns la cântat? Cum ți-ai Păi, făcut trup? eram acolo la studie la Doru Strâmbeanu și el a zis, băi, arătați mișto, n-ați vrea să faceți? Noi acum îți dai seama, noi dansatori, Normal. pac, hai, ce? Orice Noi voce. dansator vrea să Nu aveam fie... nicio treabă cu cântatul, crede-mă. Dar ne-a ajutat acolo și după asta am început să intrăm în turnee și am mers în caravana lui Exinte. Așa. Mult timp, știi? Și de acolo am început să cunosc oameni și când m-am mutat în București am cunoscut un director care era la momentul respectiv la Rostar, cântasem la Castel, cum ar veni aseară, Da? și a doua zi dimineață eram deja pe rafturi și puneam biscuiții. Wow. Pentru că n-aveam ce, trebuia să fac pasul spre București. După care de acolo am intrat și am fost coregraf la Atomic TV. Am intrat tot prin Atomic. Atomic, cu Nic Șerbu, da. Ne-am cunoscut, ei aveau o trupă Forever, cum se numeau. Și de ce aveau nevoie de coregraf la Atomic? pentru că, clipuri? Pentru artiști, diferiți artiști care Ah. veneau sau diferite situații pe care le făceam și ei au considerat că pot să fiu eu. Și atunci dai seama, pentru mine a fost managerească tot lucrul ăsta. Și acolo am început să cunosc cât mai mulți oameni, au fost niște băieți extraordinari din toate punctele astea de vedere și WhatsApp a crescut acolo, apropo Da? de chestia asta, da? Era deja un job ăsta? Dansul sau abia începea lumea să De-abia obișnuiască? începea. Foarte mult val făcea la momentul respectiv Andreea Bălan. Da. Ea făcea. Că începuse să o fac la nivel profesionist. Da, de-abia atunci a urcat, adică ea a pus accent tot timpul pe latura asta și eu personal o recunosc foarte mult, am și colaborat la un moment dat împreună la anumite E piese. bombă, a și câștigat premii. Foarte mișto, da, nu. Trebuie să recunosc că este unul dintre artiștii complex. Și nu era o meserie să câștigi în ea, dar așa am înființat Trouble, pentru că mă loveam de situația asta grea, am avut o situație dificilă și la tot ce mi s-a întâmplat cu o persoană care a zis că mă ajută și m-a lăsat pe holuri și a trebuit să dorm pe la subsol și prin jacuzzi la Atomic TV. Și atunci Aveai când jacuzzi la Atomic TV? era jos la subsol, dar mă ascundeam să nu mă vadă pasnicul. Nu că nu mergea. Nu mergea, eu Unde era doar mă sediu? ascundeam. În Dorobanți. Dorobanți? Dar la o vilă, da. Și la momentul respectiv eram supărat, știi? Adică nu știam cum să mai împac. Nu vreau să mă duc acasă, că dacă ajungeam acasă simțeam că îl dezamăgesc pe tata și pe mama.
Și atunci am zis, nu pot să fac asta. Și am făcut. Și a apărut la un moment dat pe o revistă, căutam Don't Touch, ceasul din mânecă. Așa. Eram eu și mușcheter. Și de unde? Mi-am dat seama că nu merge. Și am văzut o revistă care scria ceva cu Trouble. Și am zis Trouble. Și am zis, băi, și așa am probleme. Zic, dacă mă gândesc la ele, zic, ce naiba fac? Numai să mă gândesc, devin deprimat. Și atunci trebuie să găsesc soluțiile. Și am zis că Trouble înseamnă tot timpul, de câte ori îl văd pe mine, înseamnă să găsesc soluția, să nu mă gândesc de ce se întâmplă lucrul ăsta. Deci e identitatea ta asta. Da. Dar în același timp e și bună, că dacă venim pe scenă vă facem probleme. Da. Dacă veniți lângă noi, aveți probleme. În ce an? Toată nebunia a început în 96. 30 de ani? Da. 96, după care a luat amploare foarte mare. Nu. După care a luat o amploare foarte mare în 2005. Ok. Atunci am început. Deci 20 de ani ca lumea. Da. De ce crezi că la noi în țară lumea nu știu dacă acum, dar cel puțin în anii 2000 nu o considera o meserie? Mulți se uită la artiști, la cei care cântă, la cei care dansează și zic, ce muncă faceți voi acolo, mă, dansați un pic și cânți câteva 30 de minute și iei mii de euro și ce faceți? Și eu tot timpul încerc să-i fac pe oamenii care nu sunt cunoscători în domeniul ăsta să înțeleagă că și cântatul și orice artă, actorie, dans, tot ce implică artă, necesită, dacă vrei să o faci la mod profesionist, job full-time. 8 ore pe zi să te dedici studiului în orice domeniu, e același lucru. Și același lucru e și în dans și în muzică. Eu cred că e mai mult de 8 ore. Eu cred că este fiecare secundă din viața ta dacă cu adevărat vrei lucrul ăsta. Și aici este diferența. Pentru că cei care cu adevărat vor să facă lucrul ăsta sunt dedicați și în somn. Da. Dar în momentul în care nu ești parte din artă sau ai cochetat cu arta, crezi că știi. Și aici apar diferențele. Nu știm noi păreri la fotbal, În primul rând, îmi pare rău să spun lucrul ăsta, respect foarte mult România, o reprezint cât se poate de mult și mândru peste tot unde mă duc. Dar crede-mă pe cuvânt că mentalitatea noastră, din perspectiva societății, lasă de dorit. O compar cu alte țări, da? Da, exact. Pentru că de câte ori mă întorc, sunt deprimat. Și spun și de ce, pentru că văd mentalități. Și îți dau un exemplu foarte simplu. Să presupunem că luăm un copil mic și îl ținem într-o garsonieră timp de 3 ani de zile. Da. Și e un copil mic pe care îl ții o lună în garsonieră, o lună te duci cu el prin Spania, o lună te duci cu el prin America, te duci peste tot. Care e diferența? Același lucru se întâmplă și la noi, înțelegi? Adică îndoctrinarea asta de eu știu mai bine și mă uit în curtea vecinului și nu știu să apreciez rezultatele pentru că vreau să fiu the only one. Grandomania. Da. Știi, și știi ce e ciudat? Că te întâlnești cu persoane în afară și sunt total diferite ca și comportament. Și atunci de asta pleacă această problemă, pentru că mulți nu percepeau dansul la momentul respectiv, referitor la întrebarea ta, că dansul poate fi o carieră. Deci eu am fost considerat homeless, om al străzii, am fost pus într-o poziție în care la un moment dat am mers la televiziune și am zis, noi nu vrem oameni de ăștia de stradă. Da. Și asta vorbesc de anii 2005 în partea aia, când de-abia apăream. Noi am fost prima trupă care am apărut pe TV, propriu-zis ca trupă de dans, cu specific street. Și după asta cu artiști foarte mulți în spate și foarte multe trupe și de la noi ne spuneau, de ce nu veniți la noi în underground să dansați? Pentru că eu deja vedeam lucrurile altfel, le vedeam în viitor. Plecând, deja vedeam ce se întâmplă și puteam să compar, știi? Tu de unde ai avut mentalitatea asta? Sincer răspund de la tata. Tata mi-a spus o vorbă foarte clară pe care o să o spun toată viața mea. Calul bun se vinde din grajd, nu te duci cu el la târg. Și atunci mie mi-a rămas în cap. Dacă vrei cu adevărat să perseverezi și să fii bun, trebuie să muncești. Da. Și atunci mi s-au creat niște principii foarte clare. Făcând fotbal de performanță la Oțelul Galați, am fost la Tineret Speranță, generație cu Cernea. Ai făcut de performanță? Da. Și ai să râzi, am fost portar. Da? Și acum la Național Artiștilor ce rol joci? Jocuri fundaș central, ori fundaș dreapta. Și când nu sunt portar, joc portar. Adică am locul asigurat într-un caz. Ok, deci întâi fotbal ai încercat. Da, fotbal și dansam pe stradă, cum ți-am povestit. Da. Ajută sportul în dans? Nu ajută. Te face să fii profesionist mai mult decât crezi. Pentru că, în primul rând, calitățile motrice se dezvoltă extrem de mult. Adică sunt niște lucruri pe care le dobândești enorm de mult. Ce-ți trebuie pentru dans? Pentru dans. În primul rând, ca să înțeleagă părinții, dinainte de a-i duce undeva să încerce, să vadă de acasă dacă, poate nu dansează al meu, poate îl duc degeaba acolo. Cum îl vezi pe un copil că are deprinderea asta? O întrebare de 10 puncte. Ai trecut în etapa următoare. Acum vin și spun în felul următor. Varianta dură sau varianta ușor? Varianta dură. Varianta dură. În primul rând, părinții se duce. Așa. Deci ăsta e primul lucru. Pentru că părinții trebuie să înțeleagă că ceea ce ei au trăit nu e valabil pentru copilul lor. Și ce vor ei? Și ce vor ei, exact. Nu vrea copilul. Și în primul rând nu puneți, și un sfat pentru ei, nu puneți ambițiile voastre în copii. Deci la mine se întâmplă să văd de multe ori lucrul ăsta.
Părinți care vor ei Da, să danseze. în trecut. Acum nu mai am atât de mulți pentru că s-a creat un sistem în care sunt părinți bine definiți la capitolul ăsta și înțeleg sistemul trupului, dar în trecut credem că am avut părinți care au venit și mi-au spus propriu-zis te îngeloși pe tine pentru că ascultă mai mult de tine decât de mine. Pe trebuie să întrebe ei de ce se întâmplă asta. Știu, dar îți dai seama că pentru mine a fost greu. Și atunci copilul ăla care are super mega calități, care poate să facă super multe, îți dai seama că munca ta, asiduă pe care tu o ai, zi de zi, cum spuneai mai devreme, da, pentru artă, eu ca să antrenez un copil la ora actuală să devină performer la nivel internațional, păi somnul meu probabil se rezumă la o oră sau 2 pe noapte. Pentru că inclusiv când dorm mă gândesc cum fac aia și creierul merge în continuu. Știi despre ce vorbesc? Asta e altă problemă, Da. când pasiunea ți-e și job. Exact. Că nu ieși niciodată din starea aia. Așa, când ai un job normal, muncești de la 8 la 5, la 5 pleci acasă, îți vezi de treabă. Nu mai ai treabă. Dar noi când terminăm, acasă faci același lucru, tot de muzică, tot de dans și creierul rămâne tot acolo. Acolo rămâne, da. Și de multe ori mă simt prea solicitat la lucrul ăsta, pentru că știi ce se întâmplă? Am o responsabilitate. În dans spune each one teach one, în ceea ce înseamnă hip-hop. Sau sharing. Da. Și atunci datoria mea nu este sharing eu cu tine, tu ești un dansator super bun, eu sunt un dansator super bun și noi doi suntem the best, noi suntem comunitatea. Că de aici este, nu am un beef, personal nu am nimic cu ei, dar ei au cu mine. De ce? Pentru că este simplu. Eu nu pot să accept prietenii gratuite. Dacă nu sunt pe valoare. Și atunci ce vorbește valoarea? Simplu. Hai să vorbim cu ceea ce facem real, arată în portofoliul tău ce ai făcut. Și valoarea reală nu stă la cât de dansator ești tu sau cât de dansator sunt eu. Valoarea reală este la câți copii creștem, pentru că dacă noi creștem niște copii cu o conduită bună, comunitatea crește. Comunitatea nu sunt eu și tu, pentru că noi îmbătrânim. Și atunci ce each one teach one? Că dacă tu ești hater, toată viața ta ai fost hater. Ce vrei să-l înveți? Asta e alt lucru care e la noi în țară de foarte multă vreme. Poate acum se mai rafinează. La noi în țară a fost totdeauna mentalitatea, mai ales la sunet sau la muzică. Nu-i arăt lui ăla că mi-a jobul. Nu am nicio legătură. Informația e făcută să o aibă toată lumea. Trebuie să circule, trebuie să o înveți, pentru că fiecare o să o filtreze cum știe și o să o treacă prin filtru personal și o să o folosească mai bine sau mai rău, dar nu înseamnă că ia ăluilaltul jobul. Totdeauna a fost asta, să nu vadă. Cum ai făcut aia? Păi cum cânti acolo? Să nu-i zic. Că... Mi se pare că asta a dăunat super mult 30 de ani la noi chestia asta. Este foarte adevărat, pentru că lucrul ăsta se întâmplă și la noi în dans. Adică de frică să nu pierdă copilul din sală, spune nu te duce, nu face. Și eu, de exemplu, am spus și sunt foarte asumat la ce spun și o spun și acum la tine în podcast. Eu am spus, nu te duce la workshop-uri. Așa. Dar atenție mare. Mai departe nu s-au dus următoarele cuvinte. Pentru că se duce toată turma. Du-te la workshop-urile care cu adevărat tu consideri că ai ceva de învățat pentru tine. Nu pentru că ție, Florin, îți place să te duci la workshop-ul lui Ian Istu, îți dau un exemplu, și mie îmi place să mă duc la workshop-ul lui Buda Streci. Păi nu înseamnă că dacă tu te duci acolo, tu ai dreptate și eu nu am dreptate. Eu poate vreau să mă duc la un OG, Original Generation, un om care cu adevărat a creat un fondator și să învăț de la el, lucru pe care l-am învățat în America și l-am înțeles. Și atunci tu de ce dai cu hate la lucrurile astea sau tu crezi că se întâmplă? Pentru că dacă tu nu ți iei inspirația corectă și te duci în fața copiilor, copiii ăia de fapt sunt oglinda ta. Același lucru cum e și la tine, cum ai spus cu muzica, cu exemplu de mai devreme. Pentru ce atâta răutate când e loc pentru toată lumea? Toată lumea. Și la un moment dat sper că istoria i-a învățat pe oameni că la un moment dat se cern lucrurile. Ăia care nu performează o să rămână în spate și ăia care sunt super talentați o să crească. E evident în orice. Dar în ani de zile, nu în... Realistic, în dans e puțin mai diferit aici ce se întâmplă. Da? Cei care nu fac lucrurile astea pentru viitor și ca o carieră reală să o privească și nu să mă pun pe mine pe primul loc. Da. Vin, deschid cursuri și educă după cum au fost ei educați. Și dacă în cazul în care nu fac copii și au făcut parte din comunitate și au fost populari la un moment dat sau au avut niște performanțe bune la un moment dat, nu lasă tânăra generație să o facă și o educă în direcția ăla nu. Dezastru mult pe internet, multă bla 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 și fapte puține. Și nu înțeleg că de fapt cel mai important în toată situația asta și tot drumul ăsta pe care noi îl avem nu este despre mine. Este despre ce las în spatele meu. Și atunci apare această discrepanță mare de hatereală, de lipsă de profesionalism și, băi, iar vin aici și spun, e surprinzător. Bă, dar când te duci în afară, că te întâlnești la evenimente, știi? La noi nu mai e comunitate, păi, nimic. Uite, eu îți dau un exemplu, eu nu mă mai duc. În momentul în care am devenit antrenor de lot național, dar nu le-a convenit. Da, pentru că nu ești b-boy, nu faci, nu zici, bă, dar tu nu dansai pe vremea mea când eu dansam. Știi ce zic? Adică asta e o dată. Doi la mână. Dacă tu ai dansat într-un mediu, nu înseamnă că eu sunt obligat să dansez în mediul tău. Că poate tu mănânci duci, eu vreau să mănânc sărat. Normal. Poate nu mi-a plăcut caracterul tău și n-am vrut să fiu cu tine. Dar vorbesc prin ceea ce fac cu rezultatele copiii mei și cei pe care îi antrenez. Tu ce faci? Și atunci vii și arunci niște
pastile și niște Păi lucruri. de vorbit e ușor. Exact. Dar tu nu faci, tu vii și spui că faci un eveniment, că dregi, că ești cool, că nu ești cool. Nu, trebuie să te duci real, să faci ceva concret, să dai ceva în spate. Și aici e problema, pentru că această lipsă de educație a creat și eu am decis că nu mai vreau să particip la niciun eveniment în România, doar internațional mă duc. Și am fost doar acum la câțiva oameni, repet, nu deloc, mă duc doar la cei care consider cu adevărat că merită. Care rezonezi tu? Nu, care au conduită, nu care rezonez, care au discernământ, știi ce? Adică care dau un lucru corect. Poate nu 100%, dar îl dau. Dar n-am ce căuta la tine când tu vii acolo și crede-mă că am avut telefoane vorbesc de 2 noaptea, în care mă sunai și mă amenințai și caut în poziția de antrenor. Haide, mă! Pe cuvântul meu de onoare. Așa hate? Da. Adică un lucru personal și după asta tot tu vii și știu cine este, vii în fața mea și vorbești cu mine de la egal și eu mă uit la tine și zic, bă, mie nu vine să cred că... Și ce să fac? Să mă supăr? Să fac un lucru care nu trebuie făcut? Să reacționez când eu sunt un exemplu pentru ei? Păi, în primul rând, poate pot să le transmit un mesaj dacă îmi dai voie acum. Păi eu reprezint Jurat Internațional, o organizație. Sunt parte din Federația Română. Reprezint Federația, reprezint Academia mea. Cum îmi permit eu să vin să vorbesc de tine rău? Când hip-hop-ul a scos din crank droguri, lupte, bătăi, tot a scos ca să fim împreună. Păi tu dacă vorbești rău, tu te mai poți numi hip-hopper? Și pentru ei trebuie să înțeleagă lucrul ăsta, să înțelegeți lucrul ăsta. Eu sunt mulțumit cu ce sunt. Pentru că fac. Și aici e problema, de asta apare hate-ul ăsta. Lipsa de corectitudine. Hai să ne întoarcem la, nu mi-ai zis ce îi trebuie unui copil. Cum vezi un copil dacă e inclinat spre dans? Păi, în primul rând, trebuie să fac orele de sport la școală. Ca să se mai fac? Trebuie să le fac. Dacă se poate. Așa. Dacă nu, trebuie să vină la sala de dans și să găsească clubul sau academia care poate să facă acest lucru. Vârstă minimă? De la care să înțeleagă ceva? 4 ani. 4 ani, da. Că te duci, de exemplu, faci antrenamente sub formă de joacă. Copiii se joacă mult atunci. După care de acolo încep să crești pe latura de performanță. Cum era în academie, la mine am 3 ramuri. Începători, intermediari și avansați. Da. După care vine imediat pro. Cei care trec printr-un examen la 6 luni ca să poată să meargă către performanță. De ce sunt aceste etape? Pentru că se leagă de întrebarea pe care tu ai adresat-o mai devreme. Copilul trebuie să înțeleagă în primul și în primul rând ce înseamnă performanță. Trebuie să înțeleagă ce înseamnă lucru în echipă, trebuie să înțeleagă ce înseamnă a fi singur pe scenă să facă lucrurile astea, deci e un proces foarte mare. Combinat între latura de gimnastică, cu partea muzicală, ordonarea auditivă și absolut tot ce se întâmplă, după care trebuie să intervină personalitatea și caracterul lui. Iar procesul ăsta durează undeva între 6 și 7 ani. Dar, realistic, eu sunt mândru că la noi la Trouble am reușit să facem câteva rezultate la nivel internațional, chiar și în campania de calificare cu Andrei Cen, care a fost meu elev, care a reușit să ajungă pe un loc foarte înalt în aproape 3 ani jumătate, 4 de breaking de când s-a apucat. Dar a făcut karate înainte și asta a fost avantajul. Disciplină? Da. Da, n-ai cum. Deci fără disciplină n-ai cum și ăsta e lucru greu, pentru că lumea crede. Și aici lucrăm cu copiii, știi? Și sunt foarte multe discipline. Mai nou, acum avem un lucru care se întâmplă. Ce? Dăm telefoane dansatorilor pe la spate. Vino la mine, nu mai stă acolo, că te duc eu la Electrocastle, te duc peste tot să dansezi. Și o mușcă, îți dai seama. Dar nu-și dau seama ce se întâmplă pe parcurs. Da, cred că asta e și diferența între noi și alte țări. Cred eu. Nu de ceva vreme, cel puțin de când sunt eu născut, nu văd oameni care au putere de decizie și să gândească pe termen lung. Toată lumea vrea acum, mai ales de când e internetul, TikTok-ul, toată lumea vrea acum. Vreau să fac dans, vreau într-o lună să sparg, vreau să mă duc să dansez cu ăla, vreau să cânt și să fac bani poimine, să apar la televizor. Și până mă întreabă pe mine lumea, dar tu de când? Păi zic, de 30 de ani mă chinui. Păi da, și ești mulțumit unde ai ajuns? Că în 30 de ani trebuia să... Păi în 30 de ani sunt exact unde trebuie să fiu acum, pentru că evident că nu poți să sari pași. Că dacă îi sari, la un moment dat te întorci și iei de la capăt pașii aia. Pentru că vezi cum apar unii, la fel și dispar. Corect. Toți ăștia care au muncit și care au fost consecvenți și care au făcut, indiferent de... Că la început nu o faci pentru bani. Da. Adică clar nu o faci, mai ales că auzi în jurul tău, ce mă, dans, muzică, nu poți trăiești din asta. Ba, poți să o faci o meserie și poți să trăiești din ea. Uite. Fapt divers, adică eu din dans trăiesc 100% cu tot ce am și am și o familie. Și soție mexicancă mi-a adus și o soție mexicană, ca să nu se înțeleagă acum am 2 ani. Și a fost frumos lucrul ăsta. Dar același lucru și la tine. De ce noi putem? Da. E o mentalitate care lasă de dorit, știi, și chestia asta. Și asta vine, să știi că vine după perioada comunismului, că nu acum nu vorbim despre comunitate, vine după educația de atunci. Știi? Numai că acum ce se întâmplă? Da, dar mă și la alte țări, s-au schimbat după comunism, mai repede. Da, pentru că acolo este, îți spun pentru că mă duc și văd, crede-mă, văd, e diferită mentalitatea.
Adică oamenii ăia, dacă fac școală, înțeleg valorile. Acolo nu vorbesc despre bau și miau, nu pune mâna că te frici și vine bau și te mănâncă. Oamenii ăia vorbesc real copiilor la vârsta lor. Înțelegi? Adică îi tratează ca atare. Pe când la noi încă se vorbește cu bau, cu mamiau, stai că te-ai lovit, te ia mami sau tati în brațe, exact chestia asta, știi? Și atunci îți dai seama că nu ai cum. Eu văd la mine ce se întâmplă de multe ori la academie. Îi tratezi ca pe adulți? Pe toți? Eu personal, da, și toți care sunt alături de mine, colegii mei, același lucru facem. Adică pentru că nu vrem să-i mințim. Adică de ce să te minți să spun, exact cum vorbeam despre muzică, da, cu o părere. Păi dacă eu vin și îți spun ție, mamă, ce dansator bun ești tu și te duc și mai e o problemă. Au apărut tot felul de festivale de dans. Problema mea festival și la muzică în și la care dans. pentru mine a fost șocant să văd că există pe locul 1 sunt 3 oameni. Așa. Zic, bă, de ce ați mai făcut locul 1? Faceți mai locul 3. Da, trebuie să-i dai, uite că e mic, se supără. Da, dar vezi, aici e problema, pentru că părinții nu înțeleg și se duce și spune copilul dansează de 16 ani, că mă și bălbăi acum. Păi 16 ani, dar ce a făcut copilul tău în 16 ani? Sau primesc un telefon, vrem să ne scriem la dumneavoastră că ne place ce face. Da, fata mea a făcut gimnastică, e campioană, face drege, nu știu ce. Vine fata la dans. Și când vine la dans și vezi și caracter are, Doamne, zic, îmi trebuie vreo 4 sau 5 ani ca să pot să rezolv ceva cu ea. Și tot degeaba nu pot să rezolv, că la un moment dat o pleacă. De ce? Pentru că se duce acasă și vede același lucru. Vina părinților, unul la mână. Primul rând. Eu mă uit când eram în juriul la X Factor, au venit diversi, dar țin minte un băiat care a venit și când s-a prezentat, primul lucru pe care l-a zis, 10 premii, festivalul ăsta, și evident că îți crește așteptările când zice 10 premii și când a început să cânte, zic, bă, nu știu cum la premiile alea, zic, cum se dau și am căutat niște nume obscure, niște world music, o chestie în LA și când auzi, wow, a fost omul acolo, care se făcea pe net, trimiteai nu știu ce, o audiție video și a câștigat locul 1 și te lauzi. Și pe aia când începi să-mi arăți ce știi, evident că nu știi nimic. Și după aia dacă tu îi spui, se supă părinții, păi cum? Că ia uite copilul meu că te-a câștigat și tu îi zici că nu se poate. M-a așteptat pe hol să-mi zică ce-ți bați joc de copilul meu. Și nu cântă nimic, ce vreți să vă zic? Dar premiile astea? Păi zic, întrebați-vă dumneavoastră cum au luat premiile alea, nu pe mine. Și tu ești rău. Uite, oftam mai devreme pentru că mă regăsesc la o chestie foarte clară, același lucru. Nu știu dacă ți-amintești de Royal Family, trupa aia care a fost virală la un moment dat, erau îmbrăcați în roz. Era o trupă foarte mișto, Royal Family. Gândește-te că eu la campionatul mondial Hip Hop International, unde sunt, eu îi jurizez pe oamenii. Așa. Și cu colegii mei din panelul respectiv, noi am pus pe locul 5. Așa a fost la nivel internațional, exact cum ai fost la X Factor. Da? Deci rolul meu este să jurizez, să dau un lucru care este corect. Băi, frate, în momentul în care au venit în România și au avut spectacol, Royal Family, că ei fac turnee, sunt foarte bun la ce fac. Bă, dar știi cum erau românii noștri după ei? Mamă, zici că a venit Dumnezeu. Exact chestia asta, știi cum ai spus că l-ai văzut în LA. Da. Când vine de afară, e the best și al tău e de tot, rahatul. Ca să nu zic, da, ai zis tu. Da? Eu sunt dileu, rahatul. Așa. Atunci vine chestia asta și te întrebi și spui, băi, ești tu pe tăi în țară care fac chestia asta, de ce nu ți-i apreciezi? O a doua problemă, nu știm să ne respectăm aproapele. Da. Nu mai avem latura naționalistă, adică să spunem, bă, mie îmi pasă de tine. Păi eu când mă duc acolo și vine o trupă de-a noastră să participe la campionatele mondiale, păi suntem penultimii. Înțelegi? Dar în țară știi ce scrie? Suntem cei mai buni dintre cei mai buni. Realist, pe unde suntem noi? Realist, suntem în semifinale și trebuie să recunosc lucrul ăsta, să le dau numele pentru că merită absolut tot. Un club care cu adevărat face performanță, Doma Art din Arad, cu Dorian Popa și Maura Cosma. Ei au reușit să se califice în ceea ce înseamnă semifinalele campionatului mondial de 2 sau de 3 ori. Dar pentru asta e foarte mult de muncă, că și ei acolo se lovesc de alte situații. Copiii cresc, trebuie să plece la facultate și mereu trebuie să reia procesul, știi? Dar crede-mă că merită la capitolul ăsta să le dai numele pentru că sunt serioși în tot ce fac. Și e dureros. Și nu înțeleg. Ei nu înțeleg că este doar o chestie de timp până se întâmplă fenomenul în care părinții sau persoane vin și spun nu faci nimic din nas. Ăștia sunt factorii. 1. Nu știi unde să te duci cu copilul. 2. Te duce la coregraful respectiv sau clubul respectiv. Te duce la toate concursurile de duzină, pe românește, unde organizatorii câștigă bani și nici nu mai știu un lucru, se poartă acum, știi? Dacă tu, Florin, vii la mine la concurs și mi-aduci 200 de copii, 10% îți dau ție înapoi. Ai prins-o? Hai. Și atunci, iei taxa de la părinți și tu te duci, plătești acolo, dar organizatorul îți dă și ție și se întâmplă lucrul ăsta. Și așa se distruge. Și după asta copilul tău vine și spune, mamă, ce șmecher este. Și mă duc eu, îți dau un exemplu, Paul, am zis, bă, hai că mă duc printre ei. Da? Om, coregraf, la nivel internațional, jurat, ce vrei tu, cum vrei să le privești, toate sunt pe site-urile americane. Și atunci când vii și te duci acolo și mă jurizează unul care n-are treabă, băi, nebunești. Nebunești propriu-zis, știi, și îți dai seama în ce situație suntem și te întrebi care e singura variantă. Păi,
lupul singur, adică n-ai ce să faci altceva. E costisitor pentru un copil, pentru un părinte să țină copilul la dans? Sau dacă vrea să facă de performanță? Băi, realistic, performanța se plătește. Așa. Da, deci este costisitor, dar la noi, la mine personal, vorbesc de Academia, caut să găsesc un lucru echitabil, astfel încât să le prezint de la început de an. Noi avem o ședință generală. Deci cum e? Ai o taxă, nu? Pe lună? Depinde de concurs. Așa. Depinde, în primul rând, abonamentele de bază care sunt facilitare, știi, ca să poată să treacă pe la toate clasele. Sunt mai multe sisteme. Dar ca să mergi la un concurs internațional, înseamnă că trebuie să plătești deplasarea, să plătești cazarea, să plătești toate lucrurile. Statul român asigură ceva? Numai prin cadrul federației. Și Federația Română de Dans Sportiv trebuie să recunosc că au făcut împreună cu Paul Cusaru, Virgil Trifu, au făcut foarte multe lucruri, că de asta avem și trebuie să lăudăm meritul, care trebuie, că eu mereu am spus și ea știe lucrul ăsta, faptele ne definesc. Carla Munteanu, care va fi în Red Bull BC1 acum pe 9 noiembrie, prima româncă care a ajuns acolo, prima Beagle sau B-boy care cu adevărat a ridicat nivelul. Zile oamenilor ce e Red Bull BC1. Red Bull BC1 este cel mai mare concurs de breaking care a putut să existe pentru promovarea acestui stil și acestei culturi de hip-hop. Red Bull s-au băgat peste tot. Da. Echipe de sporturi Bull, extreme. Da. Și au și Red Bull Dance Your Styles, unde jurizează publicul ce se întâmplă și la noi. Dar fata asta merită pentru că ea a fost susținută de către federație să meargă și în ceea ce înseamnă campania de olimpiadă, a avut cea mai mare poziționare, ca să zic așa, ca și sportiva României. E un copil în care dacă se investește, cu siguranță sunt foarte multe de spus. Câți ani are? Cam 17 ani. 17 ani. Da. Când e un punct în care copilul care face performanță ori vrea să renunțe, ori pornește mai departe de acolo. E pe la 18 pe acolo? Nu, dar când apar hormoni. Când au apărut, s-a terminat. Că și la fete și la băieți? Tot. E la fel, deci nu? Dacă nu știi, am avut cazuri când au fost la mine sau cuplat între ei și după asta auzi că e mai bine să se ducă să facă ce vor. Și tu stăteai și te uitai și zici, băi, fiți armă măliga cât am lucrat și când aveai exact să faci pasul ăla, atunci se întâmplă. Da, sunt foarte mulți factori. Se întâmplă să se cupleze în grupe? Da, am avut un moment în care am vrut și le-am zis că nu mai sunt de acord cu așa ceva, dar n-a fost bine, după care am lăsat iar n-a fost bine și am zis, bă, cum vrea Dumnezeu, aia care vrea să facă, până la urmă care e menită, ăla face. Că stau mult împreună. Da, sunt împreună. Se creează emoții. Și normal, la vârsta aia proximitatea e primul lucru care te face. Acum a început mai devreme, a început de pe la vreo 14 ani. Acum începe de la 14 ani să se cupleze, mai au și pe la sală la mine, că s-a cuplat la acolo și zic că ok, felicitări. Mă duc să stau de vorbă cu părintele, spun, nu vreau să înțelegeți că purăsc copiii, treaba lor, dar aveți grijă la lucrul ăsta, adică o să protejez puțin și părintele și pe copil din perspectiva asta, că ei neștiind, se ceartă, conflicte, creezi o trupă de 7 membri și rămân doar 3. Și o iei de la capăt iar. Și asta este procesul, știi, adică pe lângă multe altele pe care le-am discutat mai devreme, adică de educație, părinți și toate lucrurile de genul. Zile oamenilor, cât de safe e dansul pentru fizic? Cât de safe e? Da. Este foarte sănătos și mai nou, mai bun decât paracetamolul. Glumesc. Ce ai zis Trump? Da, exact. Știi de ce? Pentru că în primul rând înseamnă dezvoltarea corpului armonios. Da. Adică corpul are de câștigat. Mișcare. Sigur la școală nu fac. Exact ce spuneam mai devreme. Da? Nu pentru că nu vor profesori. Ce mișcare asta, nu? Dai din picioare și... Exact. Dar aici dacă vii pe latura de breaking, îți dau un exemplu. Da? Eu ca să ajung la vârsta mea sau până în punctul ăsta am mers mult pe picioare. Da? Da. De mic. Acum tu când vii și faci breaking trebuie să fii invers. Și îți cere, necesită tot la fel mai mult timp pentru lucrul ăsta ca să faci și atunci este obligatoriu, corpul tău lucrează toate grupele musculare și intercostal și mușchi pe care nici nu știai. Că veneau copiii și spuneau, dar am făcut febra aici unde n-am făcut niciodată. Păi zic, e normal să faci febra acolo unde n-ai făcut niciodată. Că nu ai folosit până acum. Exact, că dacă n-ai avut. Dar ajută enorm de mult. În al doilea rând ajută foarte mult pentru mentalitate. Pentru a avea forța ca un copil să spună nu într-un mediu în care nu este bine primit sau poate fi răufamat. Deci asta învață și asta e foarte important pentru că eu când am fondat Trouble, l-am fondat sub ideea proiectului Educație prin dans. Făcând fotbal de performanță, plăcând în dansul, le-am fuzionat. Și atunci am făcut de la junior sistemul învățământului cu dans. Acum când a venit ceea ce înseamnă breaking un sport olimpic, băi, a fost perfect exact federația ce cere. Pentru mine a fost mănuș. Pentru mulți nu a fost. Că n-au înțeles lucrul ăsta, adică nu știau ce înseamnă să pui un costum pe tine, să-l porți. Trebuie să porți un costum, să nu-ți ia că ți iau arta ta. Uite, de exemplu, tu cânti, dar și te îmbracă acum hip-hopper ca mine. Și tu cânti tot ce cânti tu. Da, dar el e stilul tău, dar nu te definește haina, știi ce zic? Și mulți nu înțeleg lucrul ăsta și de asta a fost un mare conflict că merg din una în alta pe latura când ni se fură arta, că nu-i sport. Băi, știi ce e ciudat? Că tocmai ei după asta scriu dance sport. La cursurile lor și peste tot. Care e istoria breaking-ului? De unde vine breakdance? Păi, breaking-ul a plecat în primul rând din Bronx. A plecat din necesitate.
din necesitatea de a te exprima, din social. Și lucrul ăsta este extraordinar pentru că s-a creat la petrecere. Oamenii vreau ca să socializeze unii cu alții, să se întâlnească, să se cupleze, pentru că Bronx înainte de anii 70, să știi că Bronx a fost un cartier foarte bogat, dar în momentul în care au apărut grafitiuri, au apărut diferite lucruri, investitorii au plecat și foarte mulți oameni au vrut să dea foc la blocuri ca să-și ia asigurare. Okay. Și atunci îți dai seama, sărăcia a crescut vandalismul, a apărut crank-ul pe vremea respectivă, toate lucrurile de gen, că este și NWA, Niggers with Attitude, Așa. sau The Cap Down, mi se pare că se numește filmul pe Netflix, chiar spune foarte multe despre asta. Și atunci se duceau în social, știi? Și breaking-ul este o fuziune mare dintre Shaolin, dintre gimnasti, dintre portoricani. În primul rând, portoricani au fost la bază cu toată partea asta de stil. Și se spunea o chestie foarte tare, ca doi DJ când făceau battle între ei, câștigă ăla care reușea să scoată B-boys. B-boys înseamnă breaker boy sau breaker girl. Adică în momentul în care pe vremea respectivă schimbau platanele, era pozitivul, cum era noi, și după asta intra doar instrumentalul. Și când era break-ul ăsta, atunci apăreau ei. Okay. Și de acolo a plecat Breaking Boys, Breaking Girls, B-Girls, B-Boys, știi? Okay. Și e un lucru extraordinar de frumos, pentru că povestea este reală, știi? Există și documentari pe latura asta, Planet B-Boys, care s-a creat, adică sunt foarte multe lucruri. James Brown a avut o implicație fantastică în lucrul ăsta de funk și de tot ce se întâmplă, știi? Și atunci a devenit o cultură care a crescut și oamenii au ajuns de la MC, graffiti, că ziceai în hip-hop ai DJ, MC, graffiti și B-boys. Dar bine, sunt 9, fashion language, beatbox și multe altele. Dar e foarte mișto pentru că au unit. Și aici e cheia. Bă, dacă unește, de ce tu vrei să distrugi? Când am migrat spre albi? Pentru că au început oamenii de culoare cu asta, nu? Nu, toată lumea a început la momentul respectiv. Da? Nu a existat doar negri sau doar albi pe latura asta. Da, exista rasism, existau lucrurile astea, dar toți au făcut-o. Unul din exemple este Eminem, cu ce a făcut cu 8 Miles, parcă, sau 8 Miles, nu? Parcă așa. Da, nu a existat o chestie de rasism în lucrurile de genul ăsta. Cu toate că exista, dar de fiecare dată când se dansa sau erau lucruri, au existat. Pentru că erau cartiere, în Bronx erau portoricani, erau japonezi, chinezi, adică erau fiecare cu teritoriul lui. Așa mulți erau, da, și exista acel parc în care se întâlneau, cum vedem în filme, știi? Se întâlneau, dar nimeni nu se certa cu nimeni. Și acolo se rezolvau lucruri. Și de multe ori au apărut aceste battle-uri, tocmai pentru a evita să te omori sau te luptai în artă. Și de asta zice don't touch, nu te atinge și multe alte lucruri de gen. Dar e o artă, e un mediu de viață, un mod de viață, știi? Și aici e cheia. Ca și tine, tu cânti, iubești ce faci. Și asta poate părinții înțeleg acum. Când ți alegi să duci copilul, revenind la întrebarea pe care mi-ai adresat-o, caută istoria clubului respectiv. Vezi ce face instructorul ăla, vezi câte performanțe are, vezi ce s-a întâmplat. Și atunci îți dai seama. Exact cum spui Steaua din te uiți la performanțe. De ce devii fan? Pentru că știi că are o istorie, nu? Și aici e lipsa de educație, înțelegi? Deci trebuie să informeze părinții unul la mână. În primul rând, da. Dar trebuie să o gândească fix ca atunci când își înscriu copiii la școală. Ca atunci când, sau la grădiniță. Că de-aia avem traficul ăsta în București. Că părintele caută cea mai bună grădiniță, cea mai bună școală, chiar dacă e la 50 de kilometri de casă, pentru că știe că vrea să-i ofere o educație bună copilului. La fel trebuie să o gândească și când te duci la pian, la chitară, la dans. Exact, același lucru. Și acum nu contează dacă vrei cu adevărat să faci performanță, chiar dacă tu stai în Pipera și ai școala de dans, dau un exemplu în Bragadiru, te duci acolo dacă vrei ceva bun. Normal. Gândește că eu am un copil care vine tocmai de la Cernavodă. Pă bune! Pe cuvântul meu de onoare. Și a fost campion, vine o dată sau de 2 ori pe lună și restul stau în online. Ok. Și mă mândresc cu lucrul ăsta, că am reușit să-l scot campion în primul an doar pe online, când eram în pandemie. Cât a ajutat online-ul ăsta? Foarte mult. Foarte mult, pentru că în momentul respectiv nu am mai avut acei factori externi de ispite, ca să nu zic eu insula iubirii, da? Dar de fapt poți să-i spui și în realitate că e aceeași chestie, că mai omorâ cu toate alea. Dar foarte mult contează anturajul de la școală, anturajul de la bloc și de acolo. Și stând în casă, nu e un lucru bun, dar fiind... Te ferește un pic de i-a ferit, da. Și mi-a dat mie exact oportunitatea aia de care vorbeam, ca să pot să-i pun pe trezorerie. Dar mă înțeleg foarte bine cu părinții respectivi, adică comunicăm după fiecare antrenament, mă întreabă ce trebuie făcut, cum trebuie făcut și tot ce spun să facem se întâmplă. Și rezultatele vin. Nu pentru că știu, dar îți dai seama, mergând atât de mult în campania de olimpiadă, de calificare pentru olimpiadă, mergând la concursurile internaționale foarte des, pe an, adică nu vorbesc de o dată de 2 ori, vorbesc de cel puțin 20 de ori. Și atunci îți dai seama că în momentul respectiv informația vine. Și îl vezi unde se cataloguează. Dar sunt unii copii care au niște calități din la început dezvoltate. E cool să dansezi? E foarte cool. E cool, nu?
Dacă mai știi și să cânti, e perfect. Unul dintre regretele mele, ți-am mai zis și în Păi emisiune. știu, că depinde de câte ori te vă la neața. E că mi-era rușine. Am mai scăpat acum de rușine. Asta mi-era rușine în orice, nu neapărat în dans. Dar Serios? de-aia nu m-am dus la dans, de rușine că, nu știu, cred că vine cu educația, vine vremurile pe care le-am trăit. Mă duceam undeva unde știam că poate nu am niciun talent, mă uitam că sunt alți copii care dansează și de frica de penibil, să nu par penibil cât învăț, nu voiam să merg. Am încercat și cu dans sportiv și nu mi-a plăcut nicăieri pentru că nu mă simțeam... Știam că nu performez și mi-era rușine și să învăț. Lucru care s-a mai schimbat acum și în ani Te cunosc de undeva a făcut să îmi piară rușinea asta un pic. Acum 4 ani când am fost prima oară cu Ilona la Te cunosc, oamenii s-au prins că dacă îmi dai ceva de cântat o să rezolv cu cântatul. Dar a zis hai să facem altceva, hai să dăm Ilona de cântat și hai să dăm Florin de dansat. Și prima transformare a fost Candyman, Cristina Aguilera, clipul în care dansează și se dă peste cap. Și energic, da. Și a căzut cerul pe mine. Zic, eu nu pot așa. Și în chiloți și zic, vă bateți joc de mine, am sunat la producție, nu se poate. Cum să nu se poate? Și ce ți-a trecut prin cap atunci? Am vrut să renunț. Deci, Serios? Și acum mi s-a ridicat pe urmă, zic, mă fac de râs, ce e asta? Și Ilona zice, hai mă să încerci. Mamă, să încerci. M-am dus la ore, că ai 2-3 antrenamente înainte de emisiune. Și după prima oră, parcă am prins un pic încredere. Mi-a arătat cum se fac prizele, m-am învârtit un pic în aer, mi-a zis cum se pun picioarele. Totul e de antrenament. Trebuie să ai talent, trebuie să ai o bază, dar dacă nu muncești cu talentul, nu faci absolut nimic. Și muncă înseamnă, eu încă am ritm. Evident că am ritm, că știu să cânt. Bine, nu e obligatoriu să cânti și să ai ritm, dar am ritm. Mă mișc bine. Însă, neexersând, nu ai grația unui dansator. Și nu vă gândiți la grație doar la balet. Grație adică să știi cum să-ți mișcele, exact, cum îți poziționezi mâinile, picioarele. Și îți pare că asta dezvoltă cel mai mult la... Eu am o teorie. Confirmă-mă. Ia să auzim teoria. Dacă nu ai ritm și nu dansezi bine, nu faci sex bine. Băi, eu am o teorie. Ia zi. Ai dreptate. Am dreptate, nu? Corect, da. Da, nu, așa este. Că e o chestie fizică și aia, e o chestie de ritm, e o chestie de între doi oameni. Trebuie să-l simți pe celălalt. E foarte de acord cu tine, chiar dacă intrăm în subiectul ăsta care poate pentru mulți o să pară, ce subiect tabu, dar vezi exact ce vorbeam de diferențe în afară, nu e tabu, e o normalitate. Exact. Ajută nu mult, foarte mult. Foarte mult, în primul rând, pentru că ai stăpânirea de sine. În primul rând, ca bărbat, dacă știi să faci lucrul ăsta, dar ca și femeie e valabil același lucru. Pentru că ai forța de a comunica. Da. Nu numai prin voce. E un limbaj dansul. Da, mulți zic stinge lumina și gata, aia e, știi? Dar aici nu, vezi, poți să coordonezi pentru că te exprimi. Este a te exprima. Știi să-ți folosești corpul. Normal. Corpul, mâinile, picioarele. Dar simți partenerul. Asta e cheia, că simți partenerul ce vrea. Și nu-ți dai seama de lucrul ăsta, pentru că eu ca și dansator, față de tine care ești cântăresc, tu poți să exprimi cu vocea, da? Dar eu exprim cu corpul. Cu corpul. Și cu emoția. Dar la tine vocea și emoția se transmite. La mine e invers. Și atunci tacit, absolut tot ce e tacit în relația asta, da. Ai o foarte bună filozofie. Deci ar trebui să scrie acolo, stay. Wisdom words. Wisdom words, da. Mă uitam ieri la un, cum se cheamă? Interpretative dance. Ok. Cei care explică cu corpul tot ce vorbește un artist într-o piesă. Este o artă diferită asta, nu? Nu neapărat. Depinde pe ce vrei să te nișezi. Dar face parte din ceea ce înseamnă dans. Din contemporan? Contemporan, da. În primul rând, pentru că e liber față de balet. Ca și stil, știi? Dar cel mai important este că ăsta e peste tot. De asta street-ul e iubit. Spune street de street, este denumirea dată de general. Sub el sunt mai multe stiluri, da? Și atunci asta e partea frumoasă, pentru că poți să te exprimi cum vrei tu. Adică dacă tu îmi spui că vreau să văd soarele, eu pot să arăt soarele așa, sau pot să arăt soarele așa, sau pot să fac. În momentul în care ești limitat într-un stil de dans cum e baletul, știi, să fii doar în anumiți parametri, trebuie să-l dansezi foarte bine tehnic și e greu din punct de vedere emoțional dacă nu ești pe bune stabil la capitolul ăsta. Plus că cere mobilitate și multe extensii, hiperextensii și alte nebunii. Dar e de muncă și e de apreciat cine face lucrul ăsta. Dar pe latura asta de a interpreta, este echivalentul la întrebarea de mai devreme, să poți să simți. Chiar dacă piesa aia o auzi de 10 ori, de 10 ori o simți diferit. Da. Și asta este partea cea mai dificilă, că aici e diferența dintre executanți în dans, dansatori
și dansatori extraordinari. Mhm. Dansatorii extraordinari fac ceea ce tu ai spus. Și sunt surprins că m-ai întrebat așa ceva. Și lumea, eu mă uit la mine, până acum ceva vreme, până să înțeleg arta și să mă maturizez în artă, nu înțelegeam un dans contemporan, un dansator care pune o piesă și mi-o explică vizual cu corpul. Nu o înțelegeam pentru că nu o văzusem până atunci. Și mă gândeam, zic, ce sunt mișcările alea? Parcă nu sunt părit, parcă nu e asta dansul. Eu am văzut că altfel dansează ăia. Și după ce am înțeles, am văzut niște super performanțe pe internet, evident, că acolo le vezi, mi-am dat seama cât de viu e corpul când creierul știe unde vrea să ajungă. Adică pentru un dansator să exprimi niște cuvinte mi se pare mult mai greu decât pentru un cântăreț să le cânte. Este foarte adevărat. Pentru că trebuie să interiorizezi tot, trebuie să-l înțelegi și după aia să lași corpul și să ai și un limbaj, să ai un vocabular al corpului și să știi cum te duci, dar dacă îl urmărești și îl înțelegi tu ca privitor, mi se pare senzațional. E o poveste. Uite, de exemplu, dacă tu în momentul în care vrei, cum ai spus, tot ce ai spus tu, da? Dar gândește-te că la tot ce ai spus mai vine un plus. Condiția fizică. Da. Că dacă eu vreau să vin de jos, să mă ridic pe braț și să fac ceva Și nu poți. și tu toată viața ta ai dansat doar în discotecă, îți dai seama că e greu. Aici e diferența. Aici e diferența ce trebuie să înțeleagă un părinte când vine cu copilul. Dar uite, eu îți dau un alt exemplu apropo de chestia asta. Uitându-mă la tine că ești cântăreț, eu am coreografiat foarte mulți artiști. Mulți. Am câștigat Eurovision, am fost în foarte multe videoclipuri, am lucrat cu foarte mulți producători. Am renunțat. De ce? Pentru simplu fapt la ceea ce tu ai spus. Când luam să coreografiez, el știa de toate, el făcea de toate, el dregea de toate și când îi spunea fă stânga, făcea dreapta. Pe cuvântul meu de onoare. Și în momentul când am văzut că îți spun, băi, veneam din afară, știi? Că am avut un training foarte important în America cu OG, cu coreografi pentru artiști renumiți, Michael Jackson și toți. Și când vezi că ei aveau personal trainer, da, coreograf personal. Coreograful personal, de exemplu, tu ai eveniment la Timișoara, tu nu scar toți dansatorii după tine, cum se întâmplă la noi, știi? Mi-au dansatorii ăia și ăia devin populari, cresc, știi? Noi suntem the best, noi suntem profesioniști, pentru că ne legăm de trecut la întrebări. Coreograful pleacă în orașul respectiv, cu 2 zile înainte, strânge dansatorii, face casting, face tot, tu vii cu o zi înainte, intri cu ei, ți-ai făcut, te-ai dus fie că e emisiune, fie că e spectacol. Profi. Dacă te duci, de exemplu, cum e Madonna, cum era B-Boy Cloud și mulți alții, nu mai știu, Munir sau nu mai știu exact care veneau din latura de underground, de Red Bull Beyond, care au dansat, din ce înseamnă profesionist concursuri, veneau la ei, aveau super nivel, cum sunt și Le Twins, de au fost cu J-Lo sau cu, da? De ce? Oamenii au venit de la concursuri, ea sunt profesioniști, dragi, ai știut de ei, da? Da. Și din România de ce n-ai știut? Ai înțeles? Aici e cheia. Și aici nu înțeleg mulți lucrul ăsta. Și atunci când veneam aici și le spuneam, bă, uite, așa ar trebui să fie ca lumea. Am stat de vorbă cu manager de la case de producție, vorbesc cu producători mari de la noi, da? N-aș vrea să le dau numele acum, că după asta nu știi cum e. Dar credem că am lucrat cu ei și știu, care nu aveau treabă cu muzica, au terminat aia Politehnica. Și atunci vii și spui și te uiți și vezi, băi, cine se conduce. Exact. Și hotărăsc pentru tine care tu stai 48 de ore. Exact asta vorbeam ieri, am fost pe Crina Mardare acolo și zicem, cum poate să decidă ce intre pe radio sau cineva care n-are nicio treabă cu muzica? Da, exact. Cum poți să zici tu de unul că dansează când tu ai terminat Politehnica? Uite, foarte bine că ai terminat Politehnica. Mă duci în alte părți și par eu hater acum, știi? Și mă duci în latura asta în care acum cu artiștii vorbim și ei nu au noi, habar n-au despre ce e vorba sau ce să fac, dar i-a suflat lui în ureche unul că e așa și nu știu, n-are educație absolut deloc la capitolul ăsta, după care mai vine următorul punct. Jurații din trusturi. Păi eu când m-am dus la o emisiune acum... Așa? Băi, te jurizează cineva care n-are nicio treabă cu dans. Am pus pe Prodigy. Așa. Băi, Prodigy, da? Da. Meinfeld. Așa. Te întreb pe tine, se poate dansa street dance pe el? Da. Băi, juratul respectiv a zis că n-a crezut așa ceva. De ce? Se poate dansa street dance pe piesa aia. De ce? Păi nu știu, întreabă-l pe el. Eu cred că se poate dansa pe orice. Păi exact. Dacă poți să faci artă, poți să faci pe despre orice. Asta dacă ai un vorba. ritm constant și... Ce cauți pe scaunul ăla? Și aici se distruge dansul românesc, înțelegi? Nu numai printre cei care nu înțeleg că educație. Bună părerea aia. Foarte bună. Păi la mine au venit și eu am făcut lucrul ăsta numai pentru părinții mei din Academie ca să vadă despre ce e vorba. Și știi care a fost răspunsul meu pentru când m-au sunat anul viitor? Vin, cu mare drag, doar dacă e Paul Gheorghe în jur. Pe cuvântul meu de onoare. Adică las modestia deoparte, că ăsta e un lucru pe care l-am învățat și vin și spun în felul următor. Păi dacă tu vii și îmi spui mie lucrurile, tu îți dai seama că eu în Academie
Am părinți care investesc în performanță. Am copii care sunt dedicați, muncesc de le sar capacele, cum facem noi. Și tu te duci și vii și spui că n-am crezut că se poate dansa pe Prodigy. Da. Sau îți dai o părere, da, mi-a plăcut, dar tu habar n-ai ce headspin a dat gagica aia. Băi, puștoaică headspin, du-te mă și dă-l tu să vezi despre ce e vorba. Păi tu când pui o altă greșeală a producătorilor. Da, să pui oameni care n-au treabă cu domeniul. Da, dar dacă vrei să ia pe unul care vrei, că ai văzut că scuța face bine. Știm foarte bine că poți să-i spui în cască ce vrei să spui, dar dacă ai un om care știe despre ce e vorba, ți le dă și reci și calde, că știi cum se manifestă. Dar nu lua pentru că e popular, pentru că așa ai distrus. Și atunci tu vii și scoți, că câștigă o trupă cum s-a mai întâmplat în altă parte, care la campionatele naționale erau pe ultimele locuri. Da. Și aia care sunt cei mai buni nu mai vin. Pentru că îți bagi joc de ei. Normal, că decredibilizezi situația. Cum să nu? Și să mai recunoscuți în afară. Și atunci tu la tine în țară, deci observi că este vorba despre mentalitatea societății noastre. Și atunci e egal cu zero. Că și tu, de exemplu, dacă te duci afară, cum ai povestit de persoanele respective, toboșarii care au fost sau cum erau, băi, acolo da. Da, mă. Dar de ce se poate când plecăm în afară și la noi în țară nu? La noi pute sau ce, că nu-mi dau seama, iartă-mă că zic asta, dar sunt așa de du încolo de viață, trăiesc în... Mă întorc la ce ai zis tu, asta mi se pare super bună chestia asta. Am prieteni prin Londra, prin Bruxelles, care sunt dansatori profesioniști și dansează la diversi artiști. A venit Dua Lipa în Londra, are concert în Londra, a zis am nevoie de 10 dansatori, s-a dus coregraful cu o săptămână înainte, dansează, a ales 10 din ăștia și performează în momentul ăla, pentru că dacă ești dansator profesionist, nu trebuie să știi coregrafia de 15 ani. Când eu am dat informația asta în 2011, se uitau la mine ca la babau. Așa se face, așa mi se pare că e safe. E normal. Da. Tu, ca și artist, trebuie să ai program de sală, program de rezistență, atenție, una e definire, una e rezistență, program în care dansezi cu coregraful tău în sala ta, cu microfonul tău, cu el și te învață unde, cum să respiri, după care te duci cu dansatorii la scenă, ai un backstage făcut separat înainte de turneu. Păi te întreb pe tine, câți din artiști, știi de cine îmi place foarte mult la noi în țară la ora actuală, cum crește? Ștefania. Deci foarte mult crește, deci din punctul meu de vedere foarte complexă. Dar până în momentul respectiv era Andreea Bălan, acum a apărut ea cu ceea ce clădește ce se întâmplă. Și văd de ce, pentru că la bază e dansatoare și înțelege. Se apucă și speak de dans. Serios? Glumeam. Aș fi vrut să-l văd, eu mie îmi place de când au fost la Asia Express, amândoi a fost cu tine și cu ei, deci a fost momentul meu. Și mi-a plăcut mult. Dar aș vrea să-l văd, așa cum vorbește el, cum face. Ar fi tare. Ai vrut să pleci din țară vreodată? Băi, n-am vrut să plec, dar acum a fost prima oară că m-am gândit. Acum? Acum, da. Expun sincer exact acum o săptămână. Așa. Am vrut să mă gândesc foarte serios pentru a pleca în Mexic. Soția mea e din Mexic. Soția ta, ai cunoscut-o aici? Nu. Am cunoscut-o în Mexic când eu am ținut workshop pentru comunitatea din Mexic. Ce tare. Că de asta spun, unele lucruri nu trebuie vorbite, trebuie văzute. Acum câți ani? Acum 6 ani. Ok. Am văzut acolo când a intrat, de când a intrat am zis da. Ea e. Dansa? Da, ea dansează, e dansatoare de jazz contemporan. De? Jazz contemporan. Jazz contemporan? Da. Ce înseamnă asta? Adică poate stil jazz fusion, și contemporan propriu-zis și în același timp și balet. Adică trece prin toate. E foarte mișto, adică mie mi-a plăcut și când a venit la mine la curs, dai seama, eu eram pe breaking, predam breaking și ea care era balerină, dar eu de unde? I-am dat tricoul ei să câștige prima oară. Așa. Să aduc în țară. A venit, am reușit. Are românul la calitate, băi, românul are șarmul lui, n-ai ce să-i spui. Adică și femeia și bărbatul. Oriunde te duci în lume, vezi că se descurcă. Da, deci eu, Doamne, îți mulțumesc frumos că ai adus telenovelele, că admiter nu mă înțelegeam cu ea. Spaniolă? Da. Spaniolă. Da, a început, me escucha mucho, te escucho. Și m-a păcălit, hai să-ți dau ceva tradițional de la mine. Așa. Zic, dacă îi pasă de mine, e perfect. Ce crezi că mi-a dat? Pâine cu fasole. Pâine cu fasole, de-aia tocate, știi, te puneam pe pâine, de mâncat la mama acasă. Și zice, ai mai mâncat vreodată? Nu, niciodată. Și era viața ta. Era viața mea. Mai bună ca aia n-am mâncat niciodată. Ți se pare că au mentalitate diferită? Adică ți-a plăcut pentru că nu semăna cu ce știai până atunci? Eu am știut tot timpul că nevasta mea nu va fi româncă. Că luasem contact cu showbiz-ul și am zis, nu trebuie așa ceva. Și nu mă rezum la toate, dar în general. Dar când am ajuns acolo, ea am dă liniște, ea m-a lăsat să dorm. Eu nu dormeam înainte, eram foarte agitat. La ce vorbeam, știi, gândești, faci tot. Dar ea a învățat, ei sunt foarte calmi. Da? Da, adică ei îmi iau masa la prânz. Sangre caliente? Da, sangre caliente. După ce ai 2 tequila să vezi ce cântă mariachi. S-a terminat cu sangre caliente. Atunci e focus. Nu, a fost... mi-a dat exact ce aveam eu nevoie. Liniște.
Ea nu se ceartă cu nimeni, ea e pe latura asta cu homeopatie, tata socru face rechi. Hai să e vegană? Da, e vegană, nu. La mine Ești la frigiderul fasting? e sexy. Zile oamenilor că Sunt ești la la fasting. fasting, vrei să arăt Dacă tubul leșină, să știți Dacă nu beau numai, dacă spui leșina, da, am băut ceai de la soție din Mexic. Ce ai? Băi, nu știu, că ea mi-a pus. Dacă Ceai de mor, să știi mezcal. că de acolo e. Mezcal, de aia trebuie să bei neapărat. Mezcal o să beau, da. Da, ăla e foarte bun. E foarte bun. Unde în Mexic? Unde stătea? Ne-am cunoscut în Guadalajara, Da. dar s-au mutat în Playa del Carmen acum. Da. Frumos. Ocean? Mare. E mare acolo, nu? Nu, ocean. Ocean? Mare. Mare. Mare? E apă. Te udă. Este cu tot. muzica, cu dansul, nu cu geografie. Barca, cu nu ne plimbăm. Ce școală ai făcut în Galați? Înainte de liceu? Liceul 3. Înainte de liceu. În școala numărul 7. 7? Aia În ce zonă? din Țiglina 1. În Țiglina 1 era VIP-ul în diagonal. Da. Arcada mai jos un pic. Da. Aia, acolo în spate. Aia, acolo jucam fotbal. Da? Da. Și noi deștepți, chiuleam de la oră, zic ca să ne duceam să chiulim de la oră, dar n-aveam clasă aici despre, jucam fotbal de desubt. Ne-a Nici nu vă chemat, vedeam. ne-a luat de fiecare dată dirigintele, ne-a chemat să ne rupea liniile. Uite, asta, nu mai sunt locuri cum ne strângeam noi când eram mici. Ne strângeam la garaj, ne strângeam în spatele blocului, ne strângeam la bara de bătut covoare și se întâmplau chestii acolo. Dansai, mai avea cu un casetofon. Adunările astea s-au pierdut. Da, s-au pierdut din momentul în care s-au închis școlile. Pentru că ți amintești că noi ne întâlneam tot timpul la școală. Făceam campionate între blocul E6 cu E7 Și cu cum ai s-au C5. închis? S-au închis școlile, nu poți să intri în școală să joci fotbal acum. Nu te lasă pasnici. Nu? Nu? Pe terenul de sport? Da. Nu mai ai unde. Tu acum, ca să te duci să joci în fotbal, trebuie să te duci să închiriezi undeva. Sau dacă joci în față, te ceartă vecinii, faci gălăgie. Cam Plus asta. netul. Plus netul nu mai zic. Dar lucrurile astea au distrus, știi, din perspectiva asta. Că au întors totul pe dos. Și atunci s-a pierdut. Te-ai accidentat vreodată? Păi de asta nici nu mai dansez. Hai de Genunchiul, ligament încrucișat, menisc Păi mi-ai zis că e colaterale. safe. Păi nu, a fost să-ți povestesc de ce. Umărul, clavicula ieșită, Da? deget tăiat, mână tăiată, cu totul. Nu, asta pe fotbal ne-am făcut. Ok. Înțelegi? De asta zic că trebuie să ai grijă de corpul tău. Dar în rest, pe partea asta și a fost și greu, să știi. Pentru că povestea este simplă. Eu nu am putut să-mi îndeplinesc visul de dansator sau de b-boy cum fac toți acum. Am dansat de la un nivel mediu. Dar asta nu m-a determinat o secundă să nu fiu un bun antrenor sau un bun coregraf sau un bun jurat. Pentru că sunt diferite. Stai, să vorbim de chestia asta. Lumea zice, sper să nu zică multă lume, băi, dacă ai fost un fotbalist excepțional, rupi ca antrenor. Este o prostie. Niciodată. Nu trebuie să fii fost Niciodată. Talentul pedagogic și toată informația asta n-are legătură cu cât de bun ai fost. Ok, te ajută să fii făcut, să fii dansat, să fii cântat, da, să fii jucat fotbal. Dar ca antrenor trebuie să ai cu totul altceva. Mă uit la mama, mai e profesoară de franceză. Da. Și înțeleg ce aptitudini îți trebuie. Eu n-aș putea să predau. Eu oricâte informații am, nu pot să predau. Nu am răbdare, nu am tact, nu am pedagogie, nu am. Îmi place să le exprim, dar îmi place să le explic în termenii mei. Nu aș fi un bun profesor. Vezi un profesor bun și înțelegi cât de bun e profesorul ăla, după cum îți explică și cum e. Întotdeauna sunt convins că ține minte din școală 1 sau 2 profesori care ți-au rămas în minte, că erau super profi, știau cum să-ți explice și cum să te facă să te atragă spre chestia asta. Da, să te apropii, să te îndrăgostești propriu zis, fie de materia respectivă sau de arta pe care vrei să o faci. Deci nu trebuie să fii fost campion mondial nici la dans ca să fii antrenor. Niciodată. Nu are nicio legătură. Adică trebuie să fii realist și asta nu se înțelege. E lipsa de cultură. Dacă mă rezum la dans, la ceea ce vorbim astăzi, în dansul românesc este lipsă de cultură educațională. Și asta nu se înțelege. Pentru că acum sunt cursuri acreditate să faci lucrul ăsta, dar grandomania e prea mare. Tu știi cine sunt eu? Păi eu am fost, am fost cântăreț, am fost dansator, am fost... Ai zis bine că ai fost. Tu cum ai obținut aia de pe piept aici? Prin ani de muncă, din 2014. Am fost mi-am luat licența în Elveția. Așa. Atunci am făcut cursul și de... Licență de? De International Judge. Bun. Juri internațional și de elit. Numai că trebuia, în momentul în care am fost acolo, am dat examenul pentru amândouă, dar ca să mi se aprobe licența de elit, elit înseamnă cel mai înalt nivel posibil de jurați din lume. Ca să pot să fac lucrul ăsta, trebuia să jurizez un concurs de hip-hop international național și am jurizat în România, după care am plecat în Las Vegas în aceeași vară, deci vorbim de februarie-august. Și examenul ce înseamnă? Examenul înseamnă să învăț despre, că asta nu înțeleg mulți,
Cine a fondat stilul de locking? Adică știi pe foaie așa? Deci știi pe de rost acum, îți dai seama. Că dacă te văd că faci mișcarea, eu știu despre ce vorba. Ok. Că de asta spun că vorbeam și despre jurații de la televiziune. Când Mhm. îți vine un dansator, trebuie să-i dai creditele, că dacă îl vezi pe ăla că îți dă Deci ție nu un știi cum se headspin, cheamă mișcarea sau îți vezi că îți face locking-ul ăla și îți face lacul și îți face tot ce e de făcut, că sunt mulți termeni. Mhm. Și tu nu te uiți o secundă și n-ai habar, dar tu spui, ați dansat frumos. Da, vă mai trebuie... Ce pisici lui soacră ta mai trebuie, ești nebun la cap. Ce îți mai trebuie? Că tu n-ai habar, stai pe scaunul ăla degeaba. Deci despre asta vorbim și acum am studiat despre cum s-a format totul. Mhm. Gândește-te că fondatorul Don Campbell, Dumnezeu să-l ierte, cel care a fondat locking-ul, care la noi Ce e ăla? locking-ul, stilul de dans, lock, a blocat. Ok, E locking. funk, Ok, da, ok. e stilul funk, ăla funk cel mai nebun de se întâmplă. Și ne povestea cum a făcut el, cum a făcut point-ul, point-ul, mișcarea, ca să vadă toată lumea, da, cum a făcut Give Me Five, că țindea mâna și băteai palma, știi, diferite, că e super funk, totul era la petrecere, știi? Și când ne povestea el și felul cum ne povestea el, păi eu care n-am luat, jur, un pas de dans în viața mea. Mhm. Eu nu am avut antrenor, profesor. L-am învățat furând mișcarea, dar în schimb mi-a dat Dumnezeu șansa să ajung în această organizație Hip Hop International și din momentul respectiv m-a schimbat radical. Mhm. Adică radical viziunea de dans, tot și acolo, de acolo am învățat tot. Și vreau să zic că în momentul în care stăteai de vorbă cu el și vedeai și spuneau, când am intrat acolo și erau toți prietenii mei și nu știam cum să-i salut pe toți, uite, te-am văzut și pe tine, și pe tine, și pe tine, și a creat, înțelegi? Sau cum dădeau ei denumiri după desene animate. Scary Crow și chestii de gen, de mișcarea din pumping și din pumping, auzi, din popping. Adică toate lucrurile astea. Și tu îți dai seama că tu te duci atâtea mii de euro investești, de multe lucruri faci pentru chestia asta. Și când ajungi, vine și te judecă pe tine un dansator care a fost la Panseluțele Albastre și zurgălăi cu sania amară, sau te duci la un trust sau la o emisiune unde vezi că spune cineva care, da, are performanța lui pe ce face, dar tu n-ai dreptul la replică. Înțelegi ce zic? Adică n-ai dreptul și atunci vii și spui, păi stai mă puțin, de ce mă duc acolo? Da, au ajutat vreun pic show-urile astea TV? Băi, sincer spun, pe mine Neața cu Răzvan și Dani m-au ajutat cel mai mult, că noi suntem prieteni de foarte mult timp. De dar ce? în rest, Expunerea? Că... Nu, au fost niște oameni care tot timpul ne-au dat o continuitate. Înțelegi? Din absolut tot. Și noi ne-am dus cu drag, adică tot timpul am fost prezent și voi fi prezent tot timpul. Pentru că au fost oameni care am început și tot timpul ne-au ajutat. În schimb, alte televiziuni te-au folosit pentru momentul lor. Dar și care a fost chestia? Ei își luau salariu, ne foloseau pe noi, unii și acum o să ne dea 50 de lei. Și nici acum nu ne-au dat 50 de lei, adică vorbim de mai bine. Eu zic de emisiunile astea, cum au fost la noi, câteva emisiuni specializate de dans. Nu. Unde să vină omul să se arate și să-i cunoști. Îți dau un insight? Da. Repede, scurt? Hai la filmări. O săptămână, da? Așa. Să facem momentul, să vedem, să luăm cadre, să tot. Stai, repetă, du-te acolo. Vine ziua filmării. Vedeți că intrați numărul 3, a doua zi când venim, intrați primii. Paul Gheorghe, tare înainte, du-te în carca să pui camerele cum se filmează. La ce naiba mai țin numai o săptămână? Și mă duc și spun că eu vreau să fac un show care vreau cu lentile de contact, cu lup, să pun mâna pe pom din ăla, se aprindea, fum, mișto, ce văd în afară. Bun, moment bun. La mine nu s-a putut. Am venit cu costumațiile mele de acasă. Și la alții s-a putut, s-a adus mare chestie, înțelegi? Dar eu nu eram prieten cu X sau cu Y cu Z. Da, să vezi nici problemă. Recunosc că eu n-am avut un înger pozitor la chestia asta, știi? Și tot timpul am fost contestat și recunosc treaba asta, dar de ce? Pentru că îmi fac treaba bine. Și o spun asumat că îmi fac treaba bine. Adică în orice secundă, în orice moment. Nu depinzi de nimeni. De mine. În plus, aviz celor care filmează. E foarte greu să filmezi dans. E o artă. Vorbim de videoclipuri? De videoclipuri, de apariții TV, am văzut și am înțeles asta cel mai bine uitându-mă tot afară, cum filmează unii și cum din firul narrativ pe care ți-l face la cu camera tu înțelegi ce vor oamenii ăia să danseze. Nu poți nici să lași un cadru larg, să-i vezi pe toți, pentru că nu prinzi. Trebuie să prinzi expresii, expresivitate, mișcarea, fluiditate de la unul la altul. E o artă și asta. La fel ca filmatul concertelor. Și aici, la muzică. M-am chinuit o grămadă de timp la televiziuni să le explic că nu poți să filmezi un chitarist doar aici. Pentru că chitaristul cântă cu două mâini. Tu când îl filmezi de aici nu prea face mare lucru nici cu asta, nici cu asta singură și nu poți să... Trebuie să-l arăți pe tot. Chitaristul, ai o chitară și tu ai mâinile care se pun pe chitară. E ca și cum ai filma un pianist doar cu o mână. Nu poți. Trebuie să înțeleagă asta și la dans mi se pare super important. Uite, un alt lucru de care vorbim, că vorbeam mai devreme de jurați în trusturi și lucruri de gen. Păi uite, organizația în care sunt, eu știu dimensiunile scenei. Eu știu ce lumini folosesc, ce de alea folosesc, pentru că eu, în general, cum mai duc în țară, sunt head judge pentru țara respectivă. Da. Adică eu
decid care pleacă campion în funcție de ce jurizează colegii care sunt la Judge Panel. Păi în momentul în care filmez, de asta m-am decis să devin independent și mi-am deschis Trouble Media. Tot ce înseamnă camere, de la Sony, Canon, lentile, tot de podcast, de fac cu copii, lucruri pe care le facem și noi aici, de podcast, de tot, de educație. Că de asta îi spune Academie de Arte. Și am început să filmez lucruri, să fac videoclipuri. Chiar am lucrat câțiva Ți-ai luat singur sculele? Mi-am făcut singur absolut tot. Mi-am dat seama că în momentul în care stau într-o televiziune sau stau să depind de ceva, doar depinde de ei. Da. Nu mă pot dezvolta. Și atunci am început să o fac singur. Și da, recunosc și îți dau dreptate mare. De multe ori, multe trupe și mulți dansatori sunt dezavantajați. Da! Pentru că dacă ăla îți dă flicul de aici, îți dau un exemplu, să dă peste cap și tu îl filmezi de la distanță, n-are niciun impact. Dar dacă te uiți la ABDC sau dacă vor să facă puțin research, că de asta, știi, asta vreau să te întreb și pe tine, că tu ai mai făcut parte din asta. Așa. Bă, dar echipa aia din producție, care au oamenii aia și fac research, bă, oamenii nu se uită la research să vadă ce și cum? Nu se uită. Nu se uită. Atunci înseamnă că nu m-am înșelat. Eu am teoria mea. Dacă nu ești pasionat la muncă, nu o să te intereseze absolut nimic niciodată. Sunt mulți cameramani în multe televiziuni buni, pe care îi vezi că sunt pasionați de a filma, de a surprinde, alții vin doar să muncească. Bă, și e valabil nu doar cameramani, în orice domeniu. Nu, e foarte greu să găsești oameni la fel de pasionați ca mine și ca tine care să se dedice pentru o anumită chestie. Eu când le zic oamenilor că repet, nu mai repet acum, că am aproape 40 de ani, dar de la 20 la 30 de ani repetam 6 ore pe zi cu băieții. Când aveam un concert, repetam 2 săptămâni în continuu. Și tu mă zice, ce-ți trebuie, mă? Nu sunt aceleași note, sunt. Păi frate, sunt aceleași note, dar dacă îți respecti meseria și o faci cu pasiune, bă, vreau ăla când a venit la concert să zic, bă, uite, bă, ce a făcut ăla, bă, acolo. Ia uite, bă, a gândit și chestia aia mică. Stativul parcă era pus simetric față de chestie. Da. Dar trebuie să-ți pese. Trebuie să-ți pese de chestia asta. Trebuie să fii implicat în lucrul ăsta și asta contează, știi? Dar care e satisfacția ta cea mai mare? Satisfacția mea cea mai mare? Eu îmi găsesc satisfacția în lucruri mici. Pentru mine satisfacția cea mai mare e acum când plec după podcastul ăsta și mă duc la studio și cânt cu băieții într-o sală de repetiții și am un zâmbet pe buze. Pentru mine... Ce tare! Îmi găsesc în orice. Satisfacția cea mai mare e să fac orice lucru cât de bine pot să-l fac. Și acum poți să-ți adresezi eu doar 3 întrebări? Ia! Rapide? Ia! Că nu, chiar dacă-s la podcast. Blitzkrieg. Dar vine și spune așa, spune-mi de exemplu, pentru că vreau să văd dacă există concordanța asta dintre dans și muzică. Așa. Care a fost punctul culminant care te-a adus pe tine în punctul ăsta de ești acum faimos și ceea ce faci prin munca ta este recunoscut? Care a fost cheia? Unde a fost joaca? De clicul ăla. De exemplu, la mine a fost în 2013-2014 când m-am dus în Elveția. Și s-a schimbat viața. La tine? La mine a fost când am venit singur în București la 18 ani și n-am mai avut pe nimeni lângă mine și am hotărât că eu nu o să am altă meserie în afară de muzică. Pentru că mi-am dat seama câtă bucurie mi-aduce muzica. Și cred că asta trebuie să vadă fiecare copil. Și așa, click fizic, s-a întâmplat când am început să cânt în cluburi în București și am înțeles că, băi, asta e, cred că îmi place muzica nu doar să cânt. Vreau să o înțeleg. Vreau să o fac job. Vreau să înțeleg de ce e aia acolo. Ok, cântam nopțile, le pierdeam, între ghilimele, cântând 4-5 ore. Bă, dar o făceam cu aceeași bucurie în fiecare noapte. Și pe am gândit, ia stai mă, ia să aflu, de ce e aia acolo? De ce ăla cântă cu chitara aia pe piesa aia și ăla cântă cu cealaltă chitară pe piesa aia? Ce un moft sau cumva subtilitățile astea după Ți-a provocat interes? Da. Și netul la cămin a fost cel mai bun prieten al meu. Când am ajuns la cămin și am găsit internet, păi dacă aveam internet noi la... Ăla l-am făcut la Galați. Dacă aveam internet când aveam 6-7 ani, să vezi tot ce vezi acum, să-ți explice, păi acum dacă vrei să vezi orice mișcare de dans sau orice break la tobe, ți-l explică 10 oameni pe internet, pe YouTube. Înainte, te dai play, ascultai cum cântă ăla acolo. Ce note cântă? Aoleu, stai că nu știu note. Hai să învăț și note. Și asta e. Eu cred că băi, trebuie să o simți. Eu nu știu, mi-e greu să explic când mă întreabă cineva, băi, ce simți când cânti? Frate, uite-te la mine când cânt și o să vezi cât de bucuros sunt. Da. Nu mă bucură nimic altceva. Așa este. Așa este, pentru că ți-o recunosc, văd lucrul ăsta la tine de fiecare dată și nu ți-o spun pentru că suntem astăzi aici, pentru că am văzut-o din momentul în care a apărut Ea este Dana, știi? Adică am urmărit evoluția ta, mai ales când am auzit că ești din Galați. Mie îmi place să fiu omul ăla din umbră, știi, care stă și se uită pentru că analizez lucrurile și vreau să învăț de fiecare dată. Acum revin la a doua întrebare. Așa. Spune-mi, te rog, cum reușești să faci față faimei? Adică cum poți tu să fii, pentru că uite, eu recunosc și vreau să le spun tuturor, noi nu am avut o prietenie foarte strânsă,
dar ne-am împrietenit la Neața, din câte știu, ușor, după ce ai venit de la Sea Express. Mie mi-a plăcut foarte mult. Și fiind gălățeni am empatizat. Cum reușești tu să ții față faimei și să nu fii un om grandoman? Pentru că n-ai fost și recunosc treaba asta și o spun că nu ești. Dar cum reușești? Educația. Atât. Am mai zis-o. Dacă mi se întâmpla ce mi s-a întâmplat când eram mic și aveam 12-13 ani cu Dana, să mă cunoască toată lumea. Dacă mi se întâmpla probabil pe la 18-19, cred, nu sunt sigur, cred că ar fi stat altfel. Erau hormoni, erai mai mare, înțelegeai, puteai să fii cocky, să... La 12-13 nu prea am înțeles ce se întâmpla și în plus eram acasă cu părinții, cu mama, care m-a ținut picioarele pe pământ. La 14 ani mi-a cumpărat un apartament în București ca să mă mute să cânt. Când am făcut 18, mi-a zis, păi stai, tu ai bacul ăsta, stai așa, întâi fă-ți treaba, vindem apartamentul, nu mai cântiți o perioadă, te întorci și să faci studiile acasă, lasă vreo la că te cunoaște pe tine lumea. Nu, fă școala, termină și după aia poți să faci ce vrei tu. Chestiile astea pe care le ai de acasă, eu cred că astea te ajută să stai. Mie nici acum nu-mi place că sunt faimos. Mint. Sunt unele chestii care nu-mi plac. Adică de-aia îmi place că mă duc în altă țară, pot să fac ce vreau, nu mă cunoaște nimeni. Când eram mic, mergeam cu mama prin piața mare, pe lângă patinoar, pe acolo pe unde erau pe vremuri, și mă cunoștea lumea, îți dai seama, aveam 14 ani și toată lumea mă știa. Și eu reacționam urât. Și oamenii mi-a zis, băi, nu mai reacționa urât, lumea te apreciază. Zic, da, mă, dar modul în care, pe mine întotdeauna asta m-a deranjat. Și acum, apreciez un copil cu bun simț care vine la mine și îmi zice, salut, bună, îmi dai un autograf sau te apreciez, îmi zice ceva. Nu-i hales pe aia când mergi pe stradă. Bă! Uite-l pe ăla, ia vină, fă o poză cu mine. Băi, zic, ești nebun, uite-l, fă, Păristei! Eram cu Speak în Thailanda. Și trece, bă, educația, români! S-aude, uite-l, fă, Păristei! Mamă, viață. Bă, eu prima oară, tot timpul dau exemplu ăsta, prima oară când m-am dus la Dănuț SRL, mai țin minte emisiunea lui Bitman de pe TVR1, eram trupa casei, eu mare fan Bitman, pe cum mă dus acolo mi-a fost și rușine să-l privesc cu noi pe omul ăla. Da, păi să mă zic, auzi, Dane! Hai să facem o poză, Dane! Dănuțule! Da. Mor pe chestia asta. Mi-ai amintit un lucru, fii atent în fază, în aeroport. Făceam transferul din Doha spre Manila. Mă duceam să jurizez. Și românii noștri, eu în spate. Eu tot timpul când mă duc acolo, de obicei purtam steagul României pe mine. Și nu la mai port când mă duc pe drum, pentru că oamenii zicea, ești român, se băgau toți, știi? Ești român, cum facem noi? Și atunci am zis acolo și mi-a convenit de ce? Ca să ascult. Băi, și în fața mea, doi. Înțelegi? Și în fața stewardezele care se duceau și au început, mamă, ia uite-o pe aia, băi, dacă aș face, băi, nu-mi venea să cred. Băi, și gagica foarte tare, româncă, se întoarce și zice, la cât ați spus voi că faceți, sunt sigur că nu faceți față niciunul. S-a întors și a plecat. Băi, am înnebunit. Și mi-am dat seama, băi, e împânzită lumea de români și trebuie să știi ce vorbești. Și vezi cât i-a trebuit Doamnei să-i pună la punct frumos, cu două vorbe educate? Da. Nu cu... Da. Foarte deșteaptă. Vreau o întrebare a trecut, vreau să plec până nu-ți adresez întrebarea asta. E o întrebare mai mult cu sens pentru copii. Dacă un copil ar avea de trăit doar o singură zi, ce sfat i-ai da? Fă ce simți în orice. Ăsta e sfatul meu pentru copii. Copilul e mai sincer decât noi la vârsta asta. Și copilul simte ce e mai bine pentru el. Și aș da sfat să asculte pe toată lumea din jur, dar să ia singur decizia. Eu m-am lovit de chestia asta. Eu n-am fost ăla care a ascultat în jur, care a auzit în jur, pardon, dar am ascultat un pic. Hi, it's nice to see you. Salut! Te pup și eu! Adică eu n-am cerut niciodată părerea nimănui. Poate ar fi trebuit să o fac și acum am învățat să o fac. O cer, dar nu fac niciodată pentru că mi-a zis cineva. O cer ca să mai ascult și asta am învățat cu vârsta. Credeam că eu le știu pe toate. Credeam că, nu trebuie mie alte păreri. Asta e părerea mea, cu asta merg mai departe. Dar când încep să auzi și alte păreri, chiar dacă nu o să le iei de bune, măcar le auzi și zici, băi, stai mă, că la gândește altfel decât mine. S-ar putea să aibă și el dreptate, s-ar putea să am și eu dreptate, s-ar putea să aibă și el altul dreptate, că fiecare are realitatea lui, dreptatea lui. Dar decizia finală o iau eu. Și cred că asta trebuie să facă. Și eu cred că copiii, chiar dacă au
7 ani, 15 ani, 25 de ani, bă, simți dacă e pentru tine sau nu. Eu din cauza asta am refuzat multe chestii. Am învățat târziu să zic nu și să înțeleg că nu peste tot e locul meu. M-au chemat diversi la musical, Da. chiar dacă m-am gândit, zic, mamă, ce mișto e, să cânt acolo, mamă, vene. Și pe aia simțeam că, nu m-am dus la casting. Trebuia să joc într-un musical mai de mult și deja luasem rolul. Și a zis, ne vedem miercuri. Da, super entuziasmat. Păi când s-a făcut miercuri acolo, am închis telefonul și am zis, eu nu mă duc. N-am mai răspuns la telefonul o lună. De frică. Bă, nu simt, nu e pentru mine chestia aia. Mi-a părut rău după aia și pe aia m-am gândit, zic, stai mă, că nu cred că a fost rău că am făcut chestia aia. Da. Dacă nu te simți confortabil într-un environment, ziceți-mi în română, într-un anturaj, nu te duci. Tare. Tu ce îi zice unui copil? Eu, în primul rând, ce aș spune unui copil, simplu, atâta. Nu sta în casă. Nu sta în casă. Da. Atât. Nu sta în casă. Du-te și exploatează cât poți tu de mult. Păi stai că are doar o zi, ai zis. O singură zi. Cât poți de mult. În ziua aia fă cât poți de mult, dar nu sta în casă. Și în plus, că mă întorc la asta cu Mexicul și cu relații din alte țări, în momentul în care călătorești sau, hai să zicem, poate nu ai posibilitatea să călătorești, n-ai bani. De momentul în care citești și afli și despre omul ăla din altă țară și mai ales și când îi vezi, când mergi acolo, îți dai seama că nu ești buricul pământului. La ce ai zis tu la început cu românul care cred. Noi de asta de asta comentăm și de asta credem că noi le știm pe toate. Așa e. Că n-ai călătorit, n-ai umblat, să vezi cât de mic ești de fapt și cât de humble. Mergi în partea aia și îți dai seama, stai mă că ăștia sunt tot oameni, dar trăiesc altfel decât noi. Da, iau-te noi în țară. Bravo, suverani. Bravo, lasă suverani. Hai că mi-ai amintit ceva acum. De câte ori am întâlnit un om din altă țară cu care am colaborat pe unde director, oameni, ne-am întâlnit cu români de la voi, bă, dar m-am auzit că la voi e nasol tare, băi. Bă, un om care să denigreze mai mult România decât românul, nu ai văzut așa ceva. Să-mi fie Sfânta Cruce dacă te mint. Deci și eu eram singur care să... Cine a zis că e rău? Nu, România se poate, la fel ca și la voi. Nu, dom'le, că l-a zis că voi duceți rău, că faceți, că dregeți. Da, nevastă mea recunosc, chiar nici n-a știut unde e România când am luat-o prima oară, prin prisma mea. Adică sunt niște lucruri care se întâmplă, știi? Adică tot noi suntem aia care facem lucrurile greșit, tot noi vrem dreptate, dar nu avem curajul ca să ne facem în primul rând. Și am zis așa, uite, că vorbim de latura de jurat. Am spus-o la un moment dat, cum pot eu să fiu un jurat bun la nivel mondial dacă nu sunt un jurat bun pentru viața mea? Și mulți nu înțeleg lucrul ăsta. Și de asta toți caută, cum ai fost tu, cum ai zis mai devreme, că erai cu musicalul respectiv. Păi unii se duceau doar pentru ca să fie acolo, de fapt. Da. Și asta e un risc. Românul este laș, dar când îl trezești, nu mai e. Din păcate ne trezim foarte târziu, știi? Când am fost în Coreea, mi s-a adresat o întrebare. Te întreb pe tine, ca artist. Era vorba despre trupa de K-pop, BTS-ul. Așa. Da, reportaj. Deci m-au oprit, m-au văzut că sunt străini și zice, ce părere ai despre faptul că BTS-ul ar trebui să facă armata 1 an de zile sau 2 ani sau deloc? Deci la tipologia asta de reportaje se fac pe stradă. Wow. Să facă armata? Ajunsese la vârsta armatei? Copiii aia? Da. Ai văzut documentarul? Cu ei, da. Da. Păi de-aia scotea pe bandă rulantă, nu? Păi, dar ce e acolo e industrie. Când am fost în Gangnam, acolo unde se întâmplă toate nevoile în Gangnam și Gangnam Style. Gangnam este un cartier de bogați la ei acolo. Ok. Cu mâinile lor de la Gangnam Style, cu toate poți să vezi toate lucrurile astea sau cine vrea să vadă, să nu crede că vorbesc prostii. Am vlogul meu de road vlog pe Paul Gheorghe pe YouTube și acolo se găsesc toate, tot ce am făcut. Și vreau să spun că, băi, frate, deci e industrie. Noi mâncam, la un moment dat eram la un restaurant, mâncam în jos și auzeam dum. Zic, ce naiba se aude, mă? Mă uitam la ala în stânga, mă uitam în dreapta, zic, e petrecere pe sus. De unde? Era studio de K-pop, casă de producție. Deci la e o industrie totală. Tot, de la cum le dau să mănânce, la școala, cât stau la studio, dans, am văzut un documentar la ce. Păi de-aia... Da, e și acum un documentar de fete Casted, sau nu știu cum se numește pe Netflix, la fel, tot cu un grup de fete făcut, care vin din Japonia, din toată lumea și au făcut. E foarte mișto. Păi gândește-te că în ianuarie am avut o discuție în Elite, noi avem tot timpul ca și jurat, discuții despre stiluri. Așa. Și directorul tehnic a jurizat în Coreea și când a venit de acolo ne-a întrebat dacă considerăm că K-pop-ul poate deveni un stil de dans sau îl putem numi stil de dans. Eu am fost pentru unul din primă.
clar, pentru că e combinație în stilul lor de muzică, cu mult country, cu jazz. Da, cu e un dans, K-pop? nu, e propriu zis, poți să spui că e coreo. Coreo Așa. normal, cum e și la noi, coreo studio, da. Cum te duci, văd un artist, pun pe o piesă, pun pe beat, pun pe ce vreau, iau influențe de stil, n-am o limită, știi ce zic? Adică dacă dansezi stilul de popping, trebuie să fac popping, waving, adică sunt niște Deci trebuie pași niște chestii identificabili. caracteristice. Și de acolo creezi, îți vine personalitatea, dar trebuie să stai în stil. Știi, aici K-pop-ul este deschis pentru toată lumea. Dacă vreau să fac country, fac country, fac ce vreau, dar trebuie să fii un foarte bun dansator, executant. Că de asta spun dansatori extraordinari, dansatori buni și executanți. Și atunci îți dai seama că acolo e o industrie. Ăla e business. Business. Și de-aia reușesc. Păi nu, dar sunt serioși. Că de asta de unde apără mă K-pop-ul deodată așa? Păi să ea lucrează de 30 de ani. De-aia câștigă la Olimpiade Japonia. Păi când am fost cu lotul național, federația noastră s-a luptat cât a putut de mult, trebuie să fiu foarte sincer la capitolul ăsta, dar ne-am lovit de problema acestor membri din comunitate care n-au înțeles ce înseamnă costumul pe ei, dar cu siguranță se va ajunge la un punct bun. Eu când eram la campionatul mondial în Belgia, eram în spatele cu dansatorii sportivi care trebuiau să intre, păi japonezul știi cum stătea, nu, pe scaun așa, picioarele întinse, de la de masaj, unul care făcea așa cu prosopul, toate vitaminele posibile pe el pus aici, a intrat, omul stătea așa, îi cânta nu știu ce muzică nebunii, când trebuia să intre era acolo, ea stăteau așa, stânga-dreapta, ca să nu cumva să îl deranjeze cineva, el doar saluta așa de la distanță, intra pe scenă, rupea. Era avion. Și la noi n-are ce ai, mă, figuri. Păi la noi ce să facem? La noi au încercat, federația a făcut cât a putut, crede-mă, și a investit foarte mult, adică nu e de reproșat absolut nimic. Problema a fost această mentalitate a dansatorilor. În loc să se strângă și să facă ceva ca lumea, trag în spate. Dar, în schimb, readuc din nou în discuție pe Carla Munteanu, care va fi și va reprezenta pe 9 noiembrie un nivel foarte înalt. Fata asta a muncit foarte mult, i-am cunoscut părinții, sunt foarte dedicați pentru ea. E o fată cu bun simț care face foarte multe lucruri și eu sper, ea știe că mereu i-am spus când eram antrenor, fapte, nu vorbe, că asta te definesc. Și chiar am dat un mesaj și am zis felicitări pe ei, fapte. Și ea știe că lucrul ăsta. Ce tare. Pentru că merită. Adică am muncit. Dar foarte nasoală este că, știi, orice copil, orice persoană are nevoie. Sunt foarte mulți care poartă Nike pe ei. Ține minte ce zic acum. Și nu-l merită, pe când ea nu-l poartă. Și ea îți ridică steagul sus. Și asta nu se înțelege. Și asta e problema la noi, înțelegi? Adică sunt niște chestii care sunt importante. Da, mă, trebuie să revenim, nu știu dacă să revenim, că poate nu l-am avut niciodată. Să înțelegem clar sistemul de valori. Și să înțeleagă marea masă a populației cine e valoros, cine nu e valoros și să poată să facă comparația între el. Da, dacă pentru tu asta... le spui asta, ești hater, înțelegi? Tu ești de toată cacaoa. Eu oricum sunt Dar nu poți, frate, trebuie să știi la ce te raportezi. Corect. Nu poți să-l văd pe ăla care dansează la zilele orașului că după ureche și un om din public zice, bă, ce mișto a dansat Dodel. Și când o vede pe Carla dansat, nu înțelege nimic și pe ce este mai frumos a dansat ăla. Păi nu, frate, trebuie să înțelegi valoarea. Trebuie să înțelegi... Cu asta închei. Băi, mă frapează încă că sunt oameni pe internet care au de zis de rău de David Popovici. Poți să transmit un mesaj? Băi! Simplu. Cretini. Da. Băi! Ce se mai spune omul meu? Bă, un colo de viață. Băi, că nu ți-a plăcut ție ce a făcut și ce faci, mă? Ce noată ăla? Haide, mă, dă-l. Ia du-te, mă, și noată tu în piscină. Eu așa i-aș lua de mână, uite, așa i-aș lua de mână, i-aș băga capul în apă, ia du-te tu și noată. Fă asta. Păi, habar n-au. Stau acasă în canapea cu berea pe burtă așa și... Da. Nu, știi, era o vorbă, dacă pot să o spun, cu scuzele de rigoare pentru părinți, pentru toți, nu e înjurătură, dar zice așa, când ești în spatele tastaturii, ai țâțe. Adică... Am auzit-o și eu vorba asta. Până să o înțeleg a fost târziu. Dar mi-am dat seama după. Cam despre asta. Zi-mi pe final, ce vezi, unde vezi dansul în următorii ani? Ce se mai întâmplă în dans? Sincer, în următorii ani, ceea ce înseamnă dans valoric, profesionist, văd doar reușindu-se cu Hip Hop International la noi în țară și cu Federația Română de Dans Sportiv. Dar ca trend? Ca trend va evolua. Va evolua în fiecare secundă. Noi când stăm de vorbă acum, în Japonia, fi sigur că evoluează. Adică tot timpul va fi îmbunătățit, updatat cu foarte multe lucruri. Apar stiluri noi? Da. Apare, e un stil numit shutting. Dansezi și trebuie să tragi, E unul care spune gambăți, care trebuie să te arunci și să-ți prinzi gambăți, să bați, propriu-zis stamping, da? Dar în același timp iau gambăți shoes. Deschizi Adidas-ul și îți prinzi Adidas pe haine în timp ce dansezi și tot felul. Sunt foarte multe chestii care se fac, da. E nelimitat, cred. E. Cât de creativ poți să fii. Da, te dezvoltă mult și merită, adică merită latura asta.
Când, Da, ai, acum trebuie să vii să dansezi la mine în sală. când ai dansat ultima oară? Ultima oară a fost în Rusia pe scenă în Gorky Park cu Național Artiștilor. Gorky Park. Da. Parcul de care vorbește Scorpions în piesa aia Da. pe care toată lumea Mare, dansează și crede că e balada de dragoste, dar e de fapt o baladă de război. Da. Acolo am dansat ultima oară cu Național Artiștilor, după care am intrat în foarte mult în latura de antrenorat și acum doar pe asta sunt taxat. Studiezi? Încă? În fiecare secundă. Și acum, în timp ce vorbeam cu tine, mi-au plecat 10.000 de idei ce și cum să fac. Dar mă bucur că pot să o fac. Și mulțumesc Bunului Dumnezeu că îmi dă sănătate. Cine poate să vină la voi la școală? Oricine. Oricine poate Chiar să vină. dacă nu vrea să facă performanță, nu? Chiar dacă nu vrei, și pentru sport de masă, dar de Da. multe ori pofta vine mâncând. Pot să fac dans în loc de fotbal ca să mă țină... Normal. Normal, e sport Să-mi ține olimpic. condiția Adică fizică? poți să faci tot ce vrei, dar în primul rând dacă te duci la o petrecere sau dacă ești fotbalist, te duci la o petrecere, crede-mă că limbajul corpului tău spune multe, Cam bine la un party să știi Da. să dansezi, nu? mult. Ai agățat vreodată dansând, Paul? Tot timpul. Așa ți-ai cunoscut și soția cumva. La fel. Mulțumesc Păi- că ai venit. Acum doar o singură chestie. Zi. Eu dacă mă cer cu nevastă mea, știi ce fac? Zic așa, trage în linie battle. Battle în casă. Battle, da. Și fiică mea acum e așa și Și picioarele fiecare pe pe sus. stilul lui. Normal. Câte ani are aia mică? 1 an și 8 luni. Aleu. Drăguță. Se mișcă? Se ia după noi, se pune picioarele pe sus, înțelege tot. Ea se învârte. Când e la sală, de exemplu, când e la sală și maică sa predă, sau sunt acolo, ea nu vrea să te acum se duce în față și începe să facă ca maică, să spune pe jos. La un moment dat începe să vorbească în fața tuturor, zic, aoleu, tu ești pe drumul nostru. Vorbește și spaniolă? Nu vorbește spaniolă, încă de gângură, începe să vorbească, dar soția vorbește în spaniolă, că eu vorbesc în român. Și voi în casă ce vorbiți? Corcitură. Învață și ea română. Spaniolă, română și E simplu? engleză. Cum mi se pare? Băi, să știi Română. că le cam strică, că a vorbit, înțelegi, dar are hazul ei și Da, normal. farme cu ei, dar e destul de greu. Deci a fost foarte greu. E Gândește grea că română. suntem la 6-lea an, merge pe a 6-lea an de mariaj și de-abia acum a început să înțeleagă tot, dar pe eu am învățat-o copiii de la sală. Înțelege tot. Aia crede-mă. mici. Nu vrea să arate că înțelege tot. Băi, m-am înțeles bine 2 ani cu maică mea, că nu au înțeles ele între ele acum. Ce să mai fac? Paul, mulțumesc frumos. Mersi frumos și de invitație cu mare drag. Trouble scrie pe șapca lui Paul. Trouble, dacă vrei să aparții și tu unui anturaj bun, mergi și învață niște dans, că îți promit eu că te ajută și aici, și aici, și peste tot. Și aici. Și aici. Pe data viitoare! Până atunci ascultă muzică bună și fă ce vrei. Pa! Mersi.